Anul 2017. Aprilie. Gustul unei vieți noi. Cum de mi s-a făcut atât de dor de toate acestea, a suspinat greu Anastasia, trecând pe lângă magazin înainte de închidere. Cine ar fi știut? Ce murmuri acolo? A întrebat-o prietena ei, Olesea, cu veselie. Și de ce ai o față atât de posomorâtă? Ziua a fost bună. Am vândut. Comerțul a mers bine. Acum vom merge să ne odihnim. Putem merge la o cafenea. Și ce? Anastasia s-a uitat obosită la prietenă. Ei bine, de ce te bucuri? A mai trecut o zi. Așa, fără rost. Am câștigat câte 100, trebuie să ne bucurăm. În vocea fetei se simțea o ironie neascunsă. Și ce e rău în asta? Olesea chiar nu înțelegea despre ce vorbește Anastasia. Au fost zile când câteva sute de salariu erau o bucurie. De ce ești nemulțumită? Viața trece pe lângă mine, a murmurat Anastasia cu amărăciune. Ce am văzut în orașul nostru? Un magazin decrepit, un oraș la fel de decrepit. Băieți pe care nu poți să-i privești fără a plânge. O viață semiflămândă, când nu poți cumpăra mâncare bună, nici măcar să mergi în Ibiza. Ce-ți pasă de Ibiza? A spus Olesea cu dispreț. Ce vă atrage pe toți în Spania? Aș înțelege dacă ai vrea să mergi în Altai sau în Carelia, dar nu, vrei să ajungi în preajma Africii. Tu nu suporti căldura. Eu suport greu viața. Cum nu înțelegi? Am deja 23 de ani. E vremea să fac copii. Și unde? Cu cine? Ca să trăiască în această mizerie și sărăcie. Iar Olesea s-a uitat la prietena ei, închizându-și puțin un ochi. Toți bărbații sunt bărbați. Tânăr, sănătos, frumos, robust. Lucrează la ambulanță. Salariul e mai bun decât al nostru. Și ce-i cu Chira? Anastasia s-a așezat pe un scaun și a început să se uite pe rafturile cu băuturi alcoolice. Hai să luăm coniac și să ne îmbătăm, apoi să alergăm goale pe malul Cubanului. Poate ne va observa vreun tată. Totuși, Olesea nu s-a lăsat provocată de prietena ei și a revenit la întrebarea ei. Voi vă pregătiți să vă căsătoriți? Ați depus cererea. Și acum un astfel de truc. Ei bine, am depus, a suspinat Anastasia. Și ce folos? El e la fel de sărăcăcios ca și mine. Ce putem oferi copiilor? Mama mea a fost, cum spui tu, o sărăcăcioasă, dar m-a crescut bine. Da, bine. Anastasia a ridicat sprânceana cu uimire. Și de ce atunci muncești aici pentru câțiva bani? De ce stai toată ziua la teșghea? Toți cei normali au bani, fie că i-au moștenit de la părinți, fie că și-au găsit un sponsor, iar tu spui că ești normală. Nu am vrut să-ți spun mai devreme, privind în jur, a șoptit Olesea misterios. Dar un cunoscut m-a invitat în Moscova pentru câteva zile. Ai cunoscuți buni, a spus Anastasia cu invidie. Pot să-ți iau prietena cu ei? Nu ei, ci el, a ridicat Olesea degetul. Și nu doar poate, ci vrea. Pentru că are un prieten acolo, un fel de bogătaș. Așa că pentru el. Spune că fetele din Moscova sunt toate fade, nu au viață, nu au suflet și nu au nimic special, iar fetele din Cuban sunt pline de viață. Bine, a spus Olesea, făcând un gest cu mâna spre ieșire. Hai, mă așteaptă Fiodor în cafenea. De asemenea, te voi prezenta cu el. Fetele au închis rapid ușa magazinului, au activat alarma, iar atunci, parcă a apărut din pământ, a apărut unul dintre alcoolicii locali, unchiul Vasia. De înălțime medie, slab, cu fața zbârcită și băută, dar, ciudat, îmbrăcat curat. Fetele, soarele meu, a spus unchiul Vasia cu o voce șuierătoare. Ajutați-mă, am nevoie de o sticlă sau de un pahar. Unchiule Vasia, a răspuns Anastasia, suprimându-și iritarea. Magazinul este deja pe alarmă. Nu poți intra până dimineața. Vino dimineața. Sau poți merge la magazinul deschis non-stop. E prea scump acolo, a început alcoolicul să se plângă. Aș merge, dar nu am destui bani. Atunci așteaptă până dimineața, a ridicat umerii fata. Dar cum să aștept? A strigat unchiul Vasia, aruncându-și mâinile și continuând expresiv. Cum să aștept? Mă tremură tot. Abia am ajuns aici. Trebuie să mă îmbăt.
Unchiul Vasia a fost susținut de Olesea. Nu putem deschide magazinul. E pe alarmă. Dacă deschidem, vor veni polițiștii, vor pune întrebări, iar dimineața proprietara ne va amenda. Unchiul Vasia s-a uitat o clipă, parcă încercând să înțeleagă ce i s-a spus. Apoi, parcă ceva s-a schimbat în capul lui. Fața lui a devenit brusc furioasă, iar ochii lui, răi. Sunteți niște nenorociți, a strigat alcoolicul. Dar pământul e rotund, ne vom întâlni din nou. S-a întors și, clătinându-se, a plecat undeva în curte, iar, judecând după sunetele care se auzeau, murmura ceva. Cum de mi s-a făcut atât de dor de toate acestea? A spus Anastasia, aproape strigând. Acest magazin blestemat, alcoolicii, viața ca într-un mușuroi sărăcăcios. Dacă ar ști cineva cât de mult vreau să scap de aici. Olesea a privit-o pe prietenă cu o ușoară miustrare. Apoi a zâmbit. Hai! Ne așteaptă băieții cu bani, iar noi ne pierdem vremea aici. Între timp, Kiril, despre care se vorbea, era la muncă. Mai exact, ducea o persoană la spital. Echipa lor a primit un apel pentru o bătaie. Când au ajuns, poliția deja dispersase bătăușii. Dar unul a rămas întins pe pământ, cu o rană înjunghiată. Așa de nefericit încât cineva i-a înfipt cuțitul direct în ficat. Bine că cuțitul a rămas în rană, deși idiotul de polițist, venit la bătaie, tot încerca să-l scoată, spunând că fără cuțit va fi mai puțin dureros. Va fi dureros oricum, dar dacă scoți cuțitul, bun venit sângerării interne, pe care în condițiile unei ambulanțe nu o poți opri. Așa că l-au dus pe nefericit la mașină, l-au încărcat cu ajutorul colegilor polițiști, l-au anesteziat, au înfășurat cuțitul în bandaje și l-au fixat, ca să nu se miște. Au pus sistemul. Și asta a fost. Acum rămânea să sperăm în măiestria lui Vovan, șoferul lor, care tocmai se întorsese din armată, unde fusese șofer de BTR. Grăbește-te, Vovan, a spus Kiril încet. Băiatul e într-o stare proastă. Sângerare internă. Pare grav. Picătura nu ajută. Grăbesc, a murmurat șoferul și a accelerat puțin. Gazele a lovit a sărit pe o denivelare, iar pacientul a gemut, iar Kiril a înjurat printre dinți. Înțelegea că Vovan trebuie să găsească un echilibru între viteza de livrare a rănitului la spital și confortul călătoriei. Așa că nu a avut nicio plângere la adresa șoferului. Le-ar fi trebuit o ambulanță normală, dar întreaga partidă cumpărată la indicația guvernatorului a fost distribuită orașelor mari. Iar în nefericitul lor Ust-Lobinsk, echipele încă circulau cu tot felul de vechituri. E bine că salariile medicilor au crescut, mai ales pentru cei care merg la apeluri fără asistent. Adică îmbină două funcții și salarii. În cele din urmă, Gazelaci a intrat cu viteză pe teritoriul spitalului orașului. Kiril, ieșind împreună cu Vovan cu rănitul, l-a predat medicilor care alergau. A mers să completeze documentele, bine că acest apel a fost ultimul, sau, cum spun medicii, ultimul de astăzi. Rămânea doar să termine cu hârtiile, apoi să predai mașina, să se schimbe și să se grăbească la Anastasia, care în ultima vreme era tot timpul foarte supărată. Poate e deja însărcinată, cine știe cum sunt femeile, de ce se plâng. Și a venit acel moment când Kiril și Vovan s-au semnat în jurnal și au ieșit din clădirea stației de ambulanță. Deoarece schimbul lor s-a terminat, iar acum alți oameni vor fi îngeri în halate albe. Kira, l-a strigat șoferul pe băiat, te duci acasă? Desigur, a răspuns Kiril exagerat de vesel. Acolo e Anastasia, acolo sunt bunătăți, acolo e canapeaua mea preferată. A suspinat Vovan, fericitule. Atunci mă voi duce la băieți, voi petrece câteva ore acolo, îmi voi calma nervii. Poate voi găsi pe cineva plăcut, iar apoi mă voi duce la ea acasă și ne vom așeza. Nu o voi trage în cămin. Ei bine, succes în treburile tale intime. A râs Kiril. Doar să nu te lași dus de val. Avem doar 2 zile libere, apoi la muncă. Cine te-a tras de limbă? A spus Vovan cu o grimasă. Nu te-ai putea bucura de zilele libere. Tu te gândești din nou la muncă. Du-te deja, casnicule. Băieții s-au strâns mâinile și s-au îndreptat în direcții diferite. Vova a plecat să caute aventuri. Bine că schimbul de 24 de ore pentru fostul parașutist, care a servit 5 ani pe contract, deși era înregistrat ca șofer de BTR, nu era o povară serioasă.
Asta înseamnă că avea energie pentru distracție și petreceri. Iar Kiril voia din toată inima să ajungă la Anastasia, fără de care nu vedea sensul în viață. Adevărat, în ultima vreme ea devenise cumva diferită, distantă și rece. Dar de ce? Băiatul nu înțelegea. În ciuda vârstei sale respectabile, a împlinit 28 de ani în acest an, el nu a reușit să învețe să înțeleagă femeile. Așa că ele rămâneau pentru el ființe dintr-o altă lume. Vulță, soarele meu! Un băiat bine făcut, îmbrăcat bine, s-a apropiat de fete și a sărutat-o pe Olesea. Apoi s-a întors spre Anastasia. Ce frumusețe ai adus cu tine! Ca o stea pe cer! Cum o cheamă pe această zeiță? Salut! Fiodoria! Olesea s-a desprins de săruturi. Aceasta este Anastasia, prietena mea. Ai spus că nu vei veni singur, așa că am adus-o cu mine. Și bine am făcut. Fiodor a întors privirea spre sala de mese, a făcut un gest cu mâna și a strigat. Tohă, vino aici! A venit o frumusețe cerească. Anastasia l-a privit pe Fiodor și a zâmbit. Nu-i provoca aversiune, dimpotrivă. Se vedea imediat că era o persoană înstărită, îmbrăcat ca dintr-o revistă, îngrijit și elegant, se comporta cu încredere, dar nu în mod grosolan. Băiatul care se îndrepta spre ei era și mai interesant. De înălțime medie și destul de bine făcut, dar nu gras, ci mai degrabă părea un urs. Deși era îmbrăcat modest, Anastasia văzuse astfel de haine în reviste și-și imagina cât de mult ar putea costa un astfel de costum cu pantofi. Cel mai probabil, cheltuise pe haine mai mult decât costa apartamentul fetei. În adâncul sufletului, i-a trecut prin minte. Cu un astfel de bărbat poți construi o familie, vei trăi ca o regină, iar copiii vor crește în condiții normale, nu în mizeria noastră. Și imediat după aceea, i-a trecut prin minte o altă idee. Dar ce se va întâmpla cu Kira? Ce se va întâmpla cu nunta? Și imediat Anastasia a răspuns singură la întrebarea ei. Kira nu poate nici măcar să se întrețină. Nu are o mașină normală, nu are o locuință decentă, nici măcar nu poate merge undeva în vacanță, nu are bani. De ce mi-ar trebui un astfel de bărbat? Tohă, aceasta este Anastasia. Fiodor a arătat cu mâna spre fată. Apoi s-a întors spre ea. Anastasia. Acum arăta cu mâna spre robustul care se apropia. Acesta este Anton, prietenul meu și un om bun. Apoi, Anastasia a avut impresia că s-a trezit dintr-un vis. Anton era politicos și atent. Nu i-a refuzat nimic, iar când i-a spus că nu a ieșit niciodată din orașul ei, i-a propus să meargă cu el la Moscova. Fata s-a simțit inițial confuză, dar Olesea, care stătea lângă ea și o îndemna, a convins-o să ia decizia corectă. Seara, Anastasia a mers la Anton și a rămas la el până dimineața. În pat, Anton s-a dovedit a fi la fel de bun ca Kira, așa că alegerea ei era deja făcută, hotărând să se țină de acest bărbat ciudat. Înțelegând că Kiril va suna, a închis telefonul. În dimineața de vreme, toți patru au luat un taxi spre Krasnodar, de unde au zburat spre prima capitală. Moscova i-a întâmpinat cu soare strălucitor și o anticipare a bucuriei, iar zborul cu avionul o umplea pe Anastasia de entuziasm. Când au ieșit din clădirea aeroportului, un limuzin uriaș îi aștepta, aparținând cuiva dintre băieți. Așa că Anastasia s-a simțit ca o cenușăreasă ajunsă la bal. Această limuzină uriașă i-a dus la o baie frumos decorată, stilizată ca o cabană din lemn, unde nu doar că au fost bine aburiți, dar au primit și un masaj de lux, după care ambii băieți și ambele fete abia se mai mișcau. După câteva ore de odihnă, Anton a dus-o pe Anastasia într-un butic foarte scump. Și el însuși i-a adunat 3 valize uriașe de haine și diverse accesorii. Când a încercat să protesteze, băiatul a spus ferm: fata mea merită tot ce e mai bun. Apoi, Anton a dus-o pe Anastasia la apartamentul lui, unde ea a organizat imediat un spectacol de modă, care s-a încheiat în mod natural, după care amândoi au adormit. La apusul soarelui, Anton a dus-o pe Anastasia într-un club de noapte. Și atunci fata a văzut ce înseamnă cu adevărat glamour și bogăție. La început, s-a simțit stânjenită, dar în curând, după ce a băut câteva pahare de vin ușor, s-a destins. Și în curând s-a simțit la acea petrecere ca acasă. La apartamentul lui Anton s-au întors dimineața, apoi au dormit până la prânz. Iar după prânz, băiatul a fost chemat la muncă. Și-a lăsat Anastasiei un card de plastic, cu instrucțiunea de a nu se refuza nimic, și l-a dat Olesei și Fiodor.
Seara acelei zile au dedicat-o culturii. Au mers la Tretiakovka, au vizitat câteva expoziții și au cinat într-un mic, dar confortabil restaurant cu o bucătărie superbă. Apoi a urmat o noapte nebună de dragoste, iar Anastasia se convingea tot mai mult că exact acest tip de bărbat căuta toată viața ei. Iar după o săptămână, Anton a dus-o să se întâlnească cu mama lui, deoarece tatăl său murise acum 2 ani. Exact de la el, băiatul moștenise o parte dintr-o afacere uriașă. Această afacere nu era străină pentru el, deoarece imediat după școală, înscriindu-se la o facultate la distanță, a început să-l ajute pe tatăl său cu afacerile, învățând treptat toate subtilitățile și particularitățile muncii unui holding uriaș. 2017 an. Aprilie. Moscova. Început. Mamă! A strigat Anton, aproape intrând în interiorul unei case nu foarte mari, dar frumos decorate, situată în mijlocul unei proprietăți împrejmuite cu un gard din fier forjat. Am venit, dar nu singur. Vin. Toșa. Vin. S-a auzit o voce melodioasă de femeie, iar în curând a coborât pe scările largi o femeie frumoasă, care părea să aibă aproximativ 35 de ani. Slabă și de înălțime mică. Era îmbrăcată într-un halat uzat și în papuci amuzanți cu pisici. Cu toate acestea, părul ei era perfect aranjat, iar culoarea părului era oarecum ciudată. O nuanță între gri și argintiu, cu un amestec de o nuanță inexplicabilă. Totuși, ceea ce a impresionat-o cel mai mult pe Anastasia au fost ochii ei, verzi și buni. Și de la această femeie se răspândea ceva atât de bun, de călduros, de confortabil. Și cine este această frumusețe pe care ai adus-o? A întrebat femeia. Aceasta este Anastasia, logodnica mea. Băiatul a zâmbit fericit. Îți dai seama, am întâlnit-o în Ust-Lobinsk, într-o zonă atât de uitată încât nu pot descrie. Logodnică? Femeia a înclinat puțin capul pe o parte și a privit-o pe fată cu un interes nou, aproape gastronomic. Și cine a reușit să-i capteze inima fiului meu? De ce mă numești fiul meu? A protestat Anton, aproape șoptit. Dar mama a ignorat-o, întorcându-se din nou spre fată. Cum te cheamă? Anastasia, a răspuns ea puțin speriată. Anastasia Andrivskaya. Apoi a tăcut puțin și a adăugat. Vladimirovna. Acest lucru a provocat un zâmbet pe fața lui Anton și un râs bun, fără răutate, din partea mamei sale. Ei bine, intră. Râzând în continuare, femeia a spus. Anastasia Vladimirovna. Intră. Mă numesc Leonida Vasilievna. Da, un nume grecesc atât de ciudat. Dar m-am obișnuit. Anastasia s-a prins de Anton ca un căpușă, încercând să nu se depărteze de băiat niciun pas. Așa că el a dus-o în adâncul casei, a dus-o într-o cameră spațioasă și a așezat-o pe canapea. Acum mama te va interoga. Pe fața lui a apărut un zâmbet. Dar nu te teme, doar răspunde la întrebările ei, chiar dacă ți se vor părea ciudate sau indecente. Mama este o femeie înțeleaptă, așa că vede și înțelege ceea ce nu văd și nu înțeleg oamenii de vârsta noastră. Așa că nu te mira. Și nu încerca să o impresionezi. Este inutil. De multe ori sensul întrebărilor ei scapă de la înțelegere, dar ea urmărește reacția omului și, ceea ce este caracteristic, nu a greșit niciodată. Și tu vei fi aproape. Anastasia a încercat din răsputeri să nu-și arate frica. Deoarece era pentru prima dată când se afla în casa unor oameni care trăiau viața despre care visase doar, înțelegând că nu avea nicio șansă. Chiar dacă voi ieși în cealaltă cameră, nu trebuie să-ți fie frică. După un minut, în aceeași cameră a intrat și Leonida Vasilievna. Așezându-se pe un fotoliu separat, s-a întors spre Anastasia și a cerut. Povestește-mi despre tine. Am 23 de ani. Văzând că întrebările nu sunt înfricoșătoare, fata a început să se calmeze. Sunt vânzătoare într-un mic supermarket. Mama este contabil, tata este constructor, șef de șantier. Am terminat 8 clase și un tehnicum cu specializarea de bucătar, dar nu am lucrat niciodată în profesie. Nu am unde. La restaurante și cafenele toate locurile sunt ocupate, iar în cantinele mai mult sau mai puțin normale, de asemenea, plătesc atât de puțin încât e mai bine să te angajezi ca vânzătoare. În copilărie am practicat atletism, am câștigat competițiile școlare. Dar am realizat că nu am perspective, nu pot continua.
Îmi place rocul rus și cărțile, clasică și fantezie. Cam atât. Detaliat. A dat din cap Leonida Vasilievna. Și totul este la subiect. Și, mai ales, profesia este bună, necesară. Poate că în Ust-Lobinsk nu au nevoie de bucătari buni, dar la noi este o penurie. În plus, este bine când în casă există cineva care știe să gătească, pentru că din Toșa, bucătar, ca dintr-o melc struț. Așa că va fi bine hrănit. Ei bine, și plus, dacă ai practicat sport, înseamnă că organismul este puternic și sănătos, așa că va transmite gene bune copiilor. Așa că, cum se spune, vă doresc binecuvântare și dragoste. Mulțumesc, a șoptit Anastasia aproape neauzit. Iar Anton, care a intrat în cameră, a zâmbit și i-a făcut cu ochiul. Acolo în bucătărie, a spus Leonida Vasilievna, o grămadă de bunătăți. Vica s-a străduit. A spus că a avut un vis. Căci oaspeți buni vor veni la noi. Așa că a gătit tot felul de lucruri. Așa că să ne mișcăm repede acolo. Bunătățile s-au dovedit a fi excelente. Pe lângă un aspic superb, aici erau pește gelatinos, salate incredibile și o mulțime de tipuri diferite de salate și alte feluri de mâncare. Nu te mira, i-a spus Anastasia lui Leonida Vasilievna. Vica a fost șef de bucătărie la un restaurant care a primit 3 stele Michelin. 3 stele? A întrebat Anastasia uimită. Există așa ceva în Rusia? Da, a dat din cap mama lui Anton. 2 în toată țara. Și cum a apărut Vica la voi? Anastasia s-a simțit puțin jenată și a adăugat. Nu-i nimic că întreb? Nimic, a zâmbit Leonida Vasilievna. Totul este în regulă. A fost o poveste lungă și tristă. Tatăl Vicai s-a îmbolnăvit. Avea nevoie de o operație în străinătate, iar cu toate veniturile ei nu avea suficienți bani. A alergat prin bănci, prin diferiți sponsori, dar toți au refuzat. Apoi, cumva, s-a întâmplat să ne întâlnim cu noi și ne-a spus despre nevoile ei. După standardele ei, banii erau enormi, iar pentru noi erau mărunți, așa că am ajutat-o. A dus tatăl în Germania, acolo a fost operat. Se pare că totul a decurs bine, dar după întoarcerea în Rusia a murit, iar Vica a căzut în depresie. Și atunci, tocmai atunci, Vania a avut un accident de mașină și eu am rămas singură, căci Toșa avea deja viața lui. El, desigur, m-a sprijinit. Femeia s-a uitat cu drag la fiul ei. Dar asta e altceva. Și atunci am luat-o pe Vica la mine acasă, ca pe o menajeră. Așa că amândouă ne-a fost mai ușor să ne purtăm durerea. De atunci, ea locuiește cu mine. Eu nu știu să gătesc așa, a spus trist Anastasia. Nici nu-mi imaginez ce măiestrie este necesară pentru asta. Aici totul e simplu. S-a auzit dintr-o dată din coridor o voce de femeie groasă și puternică, un tenor solid, parcă chiar un bas. Trebuie să lucrezi 15 ani în restaurantele frecventate de tot felul de critici, care se cred gurmanzi, dar de fapt nu înțeleg nimic despre alimentația sănătoasă, dar au capacitatea de a distinge nuanțele gustului. Salut, Vica, a strigat Anton. Ai venit la timp. Toșă, a răspuns din nou aceeași voce. Eu sunt întotdeauna la timp. În cameră a intrat o femeie, care, din aspectul ei, i-a tăiat respirația Anastasiei. Înălțime de aproape 1,80 m. Umeri ca un bărbat bine dezvoltat. Șoldurile puțin mai late decât umerii. În același timp, talia era bine definită. Imaginea era completată de un bust impresionant și un chip rotund și zâmbitor cu părul negru și creț până la umeri. În același timp, arăta incredibil de armonios și emana o forță fizică fenomenală. Valchiria, a șoptit Anastasia, dar oaspetele a auzit-o și a râs. Așa mă numeau încă din școală, când făceam haltere, lupte și aruncări de ciocan. Oaspetele s-a apropiat de masă, s-a așezat pe un scaun liber și și-a pus palmele uriașe pe masa de lucru. Deci, visul meu nu m-a înșelat. Nu te-a înșelat, a dat din cap Anton. Am adus-o pe logodnica mea să o prezint. Bravo, a dat din cap Valchiria. Ce ai decis? Să te căsătorești. E vremea, nu-i așa, nu ești copil. Altfel, vei ajunge ca acești tăi mâncători de caviar să te plimbi până la 40 de ani, ca un lucru oarecare îngheață. Apoi te vei arunca, dar trenul a plecat și tu nu mai ești necesar nimănui,
Toată lumea vrea doar banii tăi. Așa că, din acest motiv, nu am vrut să mai aștept. De îndată ce am întâlnit-o pe Anastasia, m-am agățat de ea. Unde mai găsesc o soție ca ea? Asta da. Vica s-a uitat atent la Anastasia. Vârsta puțin peste 20, dezvoltată fizic, probabil că a practicat atletism. Privirea ei era conștientă și, în plus, se pricepe la stelele Michelin. Asta înseamnă că are o oarecare educație culinară. Plus că fata e evident din provincie, nu s-a obișnuit încă cu obiceiurile moscovite și nu s-a acomodat nici cu astfel de haine. Se pare că a venit aici foarte recent. Ești ca un detectiv, a zâmbit Anton. Totul în detalii. Așadar, când e nunta? A întrebat brusc Vica, cam în 2-3 luni, a ridicat umerii băiatul. Bine, Vica a zâmbit și deodată a privit trist la Leonida Vasilievna. Eu mă căsătoresc și eu. În ochii Leonidei Vasilievna au apărut lacrimi. Te vei duce de la mine? Voiam să cer permisiunea să mă aduc soțul aici. Oricum, avem nevoie de un bărbat acasă. Și el e un băiat priceput. Fost militar, dar și-a construit singur casa și cabana. Viculețca, a îmbrățișat Leonida Vasilievna Valchiria. Nu-ți poți imagina cât de speriată am fost. Da, desigur, să se mute. Casa, știi tu cum e, plus terenul, dar nu avem o mână de bărbat, așa că trebuie să facem contracte cu diferite agenții. Ei bine, și e excelent. Vica a mângâiat femeia pe cap și a sărutat-o cu bâlândețe. Dar unde să mă duc eu de la tine? Dar nunta o vom face după Anton. Nu avem nevoie de pompă. Ne vom așeza liniștiți în cercul familiei și gata. Așa e corect, a dat din cap Anton. Apoi o vom căsători pe mama și toată lumea va fi fericită. Ei bine, a zâmbit Leonida Vasilievna, amenințându-le cu degetul pe fiul ei. Eu îmi rezolv problemele de familie singură, așa că nu trebuie să mă dai pe la nimeni. Apropo, Toșa a mai spus Vica, și părinții Anastasiei știu deja despre planurile voastre globale? Anton și Anastasia s-au privit și au ridicat din umeri. Nu le-am spus încă, a răspuns Anton cu rușine. Încă. Acum mă voi ocupa de afaceri la muncă, voi lua câteva zile libere și vom merge la ei. Trebuie să ne prezentăm, să ne declarăm intențiile, să obținem acordul și binecuvântarea lor. Trebuie. A dat din cap Vica, altfel nu va fi fericire în căsnicie. Ce înced acum? S-a indignat Anton. Toșa, am deja 35 de ani. Vica s-a uitat la Anton ca la un copil. Așa că am văzut viața, din diferite perspective și poziții, așa că știu despre ce vorbesc. Nu amânați. Voiam să-i sun. A șoptit Anastasia cu rușine. Anastasia, fetiță. Acum Vica se uita la ea ca la un copil mic. Astfel de vești nu se comunică la telefon. Părinții trebuie să știe pentru cine se va căsători fiica lor. Așa că luați-o pe Leonida Vasilievna cu voi și mergeți la acest. Vica s-a oprit brusc. Anastasia, dar de unde ești? Ust-Labinsk, a răspuns fata, încă rușinată. Ha! Vica a zâmbit. Suntem concetățeni. Deci, eu sunt din Maicop și parțial din Novorosisc. Cum așa? Anastasia a devenit cu adevărat interesată, pentru că o persoană nu poate naște în 2 locuri. Părinții sunt din Novorosisc, iar tatăl a fost trimis în Maicop în delegație, așa că a luat-o pe mama cu el, iar când au ajuns, ea a născut. Și după o lună s-au întors în orașul natal. Acolo e un mare ocean, un miros atât de frumos. Vica a închis ochii. Și ce pește gras este acolo? Mare, gras, delicat. Îi separi capul și coloana vertebrală cu intestinele, o duci la gură, iar de pe degete picură grăsime. Apoi o mănânci cu cartofi fierți și varză murată. A povestit atât de bine, încât tuturor celor prezenți le-au curs gura. În Moscova nu există așa ceva, a suspinat Vica. Și ce pești sunt acolo în mare, ce bibani, ce pelengasi, ah! Ei bine, atunci du-te în vizită la părinți, a observat Leonida Vasilievna. Fă-mi mâncare pentru câteva zile, urcă-te în avion și înainte. Nu. Vica s-a mișcat puțin, iar tot farmecul poveștii ei a dispărut. Acolo e un oraș complet diferit, nu cel pe care îl amintesc din copilărie. Unul străin,
neprietenos, plin de clădiri înalte. Aș vrea să mă duc în acel oraș al copilăriei, unde mama și tata erau încă tineri, unde bunica urca singură în copac pentru a ne culege mere și cireșe, unde bunicul mă lua cu barca în mare și mă învăța să pescuiesc. Dar, din păcate, acea țară nu mai există. Poate, într-o zi voi merge, dar deja cu soțul. Îi voi arăta locurile gloriei mele. Poate că antrenorii mei mai sunt în viață. 2017. Aprilie-iunie. Planuri noi. Cuvintele Viche i-au făcut pe Anton și Anastasia să se gândească. Așa că au decis să meargă săptămâna următoare la părinții fetei și să le comunice despre intenția de a se căsători. În plus, Anastasia i-a povestit lui Anton despre Kiril, fostul ei logodnic, cu care doar își făcuseră planuri de nuntă, dar nu au mers mai departe. Anton a ridicat din numeri și a spus că fiecare are scheletul său în dulap. Așa că nu are pretenții față de Anastasia. Dar faptul că ea i-a spus asta a fost o piatră suplimentară în fundația relației lor și a întărit încrederea băiatului în aleasa sa. Săptămâna a trecut neobservată. Anastasia a găsit un centru de fitness decent aproape de casă și a reluat antrenamentele. De asemenea, a început să frecventeze cursuri de autoapărare pentru femei. Poate că, cândva, îi va fi de folos. În plus, Olesea, care era încă în Moscova, i-a prezentat prietenele ei. Așa că Anastasia mai ieșea uneori cu ele în club sau la petreceri. Dar acea nebunie sălbatică pe care o avusese în prima zi a șederii lor în prima capitală nu o mai dorea. Pur și simplu nu înțelegea de ce să se tortureze așa. Bine, a încercat odată, noi senzații și toate cele, dar mai departe fără ea. În cele din urmă, ziua plecării a sosit. Au zburat din nou cu avionul spre Krasnodar, iar de acolo cu taxiul în Ust-Labinsk. Până atunci, Kiril sunase deja de câteva ori părinții ei. Deoarece telefonul Anastasiei era mereu închis, îl activa doar când trebuia să sune pe cineva. Părinții știau doar că Anastasia a plecat undeva în vizită. Dar unde anume și la cine, nu aveau idee. Înțelegea că în curând va trebui să explice totul nu doar părinților, ci și lui Kiril. Și iată, cumpărând pe drum o prăjitură bună, o sticlă de coniac de elită și un buchet imens de flori, au ajuns acasă la Anastasia. Până atunci, tatăl și mama fetei se întorseseră deja de la muncă. Așa că Anastasia a decis să ia taurul de coarne. Mamă, tată, a spus ea, uitându-se la părinți. Acesta este tânărul meu. Îl cheamă Anton. Este antreprenor. Locuiește în Moscova. Tatăl a strâns mâna lui Anton, iar mama i-a invitat pe toți în bucătărie. Când toți s-au cunoscut și s-au acomodat puțin, Anton a trecut la subiect. Vladimir Alexivici, Svelana Semenovna, a început băiatul, puțin rușinat. Cer mâna și inima fiicei dumneavoastră. Povestește-ne despre tine, a cerut tatăl Anastasiei. A cine ești? Cu ce te ocudi? Cum trăiești? Locuiesc în Moscova. Acolo am afacerea mea, pe care am moștenit-o de la tată, a început băiatul. Tatăl a murit într-un accident acum 2 ani. De atunci am preluat locul lui în companie. Am o casă, am o mamă, ea locuiește separat și tot în casa ei. Cât pot, încerc să duc un stil de viață sănătos. Așa că, cel puțin, încerc să petrec 2 săptămâni pe trimestru la țară. Am o cabană într-un sătuc mic, în mijlocul pădurii. De 2-3 ori pe săptămână, când pot, merg la sala de sport pentru pregătire fizică generală. Îmi place muzica bună, atât clasică, cât și rock. Dar dacă muzica vine cu un text conștient și înțeles, cu atât mai bine. Ei bine, cam atât. Detaliat, a zâmbit Vladimir Sergivici. Și ce este cu Anastasia? Ne iubim. Anton l-a privit pe bărbat direct în ochi. Și nu am nevoie de nimeni altcineva în afară de ea. Anastasia a spus mamei fetei. Și tu ce spui? Îl iubesc. Anastasia l-a privit direct în ochi pe mama ei. Și nu am nevoie de nimeni altcineva în afară de el. Și Kiril? De data aceasta, întrebarea i-a fost adresată Anastasiei de tată. Și ce este cu Kiril? A ridicat din numeri fata. A fost o pasiune din tinerețe, dar am crescut și l-am depășit deja. Și aici nu e vorba doar de nivelul veniturilor, deși și asta e important. Nu avem nimic în comun. Totul a rămas în copilărie și tinerețe. Deci ați decis ferm să vă căsătoriți?
A întrebat din nou mama. Da, au răspuns în cor Anastasia și Anton, apoi s-au privit și au zâmbit. Ei bine, Svetlana Semenovna a zâmbit și ea. Personal, nu am nimic împotrivă, așa că aveți permisiunea mea. Nici eu nu am, a dat din cap Vladimir Sergivici. Am doar o rugăminte. Te ascult, Vladimir Sergivici. Anton s-a întors spre bărbat și l-a privit atent. Vreau ca înainte de căsătorie să vă căsătoriți în biserică. Nu că aș fi un credincios fervent, dar așa e mai liniștitor. Anastasia și Anton s-au uitat surprinși la bărbat. Ce? Vladimir Sergivici a privit pe fiecare. Știți cum se spune despre paie, că dacă aș fi știut unde să cad, aș fi întins-o. Așa că încerc să mă protejez. Poate că nu e nevoie. Anastasia a mutat privirea de la tată la mamă, apoi la Anton, și așa încerc. Bine, dacă am fi fost credincioși, poate că am fi intrat în biserică rar. Dar așa, cui îi trebuie aceste jocuri de fațadă? Mai ales că acolo trebuie să fie tot felul de rituale, împărtășiri, spovedanii, post. Nu vreau să particip la asta. Ei bine, a spus Vladimir Sergivici, puțin descurajat, dacă nu vreți, atunci nu e nevoie. Anton a intervenit brusc. Poate că tatăl tău are dreptate? Toșa. Anastasia s-a întors spre logodnicul ei. Crezi că Dumnezeu există și ești gata să trăiești după standardele lui? Eu nu cred. Nici eu nu prea cred, a eitat băiatul. Așa e, a ridicat fata degetul arătător. Dar vrei să-l chemi pe Dumnezeu ca martor? Și dacă el răspunde, apoi vine și ne întreabă despre încălcarea regulilor lui? Dar tu nu crezi în Dumnezeu, a fost surprins Anton. Cine știe în ce cred sau nu cred, a ridicat din umeri fata și, ridicându-se de pe scaun, a început să se plimbe prin bucătărie. Eu doar admit că poate exista cineva deasupra noastră sau ceva. Dar nu vreau să implic pe cineva sau ceva în treburile noastre, la fel cum nu vreau să mă bag în treburile lui. Bine, a concluzionat Svetlana Semenovna. Dacă tinerii sunt împotrivă, atunci nu vom face căsătoria. Dar să mergem la biserică, să aprindem o lumânare pentru voi, nimeni nu ne poate interzice. Ca răspuns la asta, Anastasia a ridicat din umeri, iar conversația a trecut treptat la alte subiecte, inclusiv alegerea locului de desfășurare a nunții. Anton și Anastasia au insistat pe Moscova. Părinții s-au opus fără entuziasm. Așa că, după un sfert de oră, au reușit să se înțeleagă asupra tuturor, inclusiv despre locul viitoarei locuințe a tinerilor. De vreme ce Uslabinsk nu l-au luat în considerare. Anastasia s-a săturat atât de mult de acest oraș, încât, dacă nu ar fi fost părinții, nu s-ar fi dus acolo. Iar Anton avea toată afacerea în Moscova. Abia au rezolvat toate problemele importante, când a sunat telefonul. Ei bine, du-te, fetiță, a suspinat Vladimir Sergivici. Explică-te cu Kiril. Nimeni altcineva nu poate face asta. Mă duc, a suspinat Anastasia, care nu era atât de speriată, dar se simțea tensionată de conversația care urma. Mă duc deja. Cu inima grea, s-a apropiat de ușă, a privit prin vizor, a dat click pe încuietoare și a pășit în hol. Bună, Anastasia, a spus Kiril, cu o voce mai puțin entuziastă. Am rupt toate telefoanele, încercând să te găsesc. Bună, a dat din cap fata și l-a privit în ochi pe fostul ei logodnic. Kiril, mă căsătoresc și plec în Moscova. Am auzit, a spus tânărul cu tristețe, mișcându-și mâinile fără sistem, ca și cum nu știa unde să le pună. Dar mai întâi nu am crezut. Din păcate, a suspinat Anastasia. Ești un băiat bun, dar ce ne-ar fi așteptat? Să trăim în sărăcie? Să creștem copii în mizerie? Nu vreau asta. Vreau ca și copiii mei, și eu să avem o viață normală. Fără constant dă în împrumut și salariul. Fără a fi nevoită să mă umilesc în magazin. Fără a fi nevoită să refuz alcoolicilor să le vând pe datorie și apoi să ascult blestemele lor. Vreau o viață normală, liniștită. Să pot merge în vacanță măcar de 2 ori pe an. Să mă hrănesc cu produse normale. În general, ești un băiat matur, înțelegi totul. Așa că îmi pare rău, dar cu tine nu am avut șanse. Am înțeles, a dat din cap Kiril, apoi s-a întors stângaci, ca un manechin de lemn. A făcut un pas,
dar s-a întors înapoi. Să ai parte de tot ce e mai bun. Și tu, a răspuns Anastasia, simțind că în interiorul ei ceva s-a rupt. Kiril a plecat, iar ea a mai stat câteva minute pe platformă, încercând să se adune. S-au întâlnit timp de 2 luni, iar Anastasia l-a iubit cu adevărat pe Kiril. Dar, cu timpul, viața de zi cu zi a ieșit în prim plan și s-a dovedit că doar romantismul nu este suficient. Era nevoie de bani, și anume de aci bani pe care nici el, nici ea nu i-au avut vreodată. Și având stilul lor de viață, e puțin probabil că ar fi avut vreodată. Fata a suspinat greu, ca și cum ar sări în apă. Apoi s-a întors, a deschis ușa și deja era pe cale să intre în apartament, când, dintr-un motiv oarecare, a vrut să se întoarcă și a văzut în fereastra dintre etaje soarele apunând. Frica i-a strâns sufletul. Sper că soarele vieții și destinului meu nu apune încă, s-a gândit ea, apoi și-a scuturat capul și a intrat în apartament. Ați vorbit? A întrebat Anton, stând aproape. Am vorbit, a dat din cap Anastasia, apoi l-a îmbrățișat pe logodnicul ei. Anton, spune-mi că totul va fi bine. Totul va fi bine, draga mea. Anton a mângâiat-o pe viitoarea soție pe cap și a sărutat-o pe creștet. Totul va fi bine. Vom trăi o viață lungă. Vei naște 5 copii. Eu, la bătrânețe, voi deveni slăbănog și gras. Ne vom mișca, gemând, scrâșnind din articulații. Apoi vom muri în aceeași zi, înconjurați de copii, nepoți și strănepoți. Să ne ajute Dumnezeu, a șoptit Anastasia. Să fie așa. Să ne ajute Dumnezeu. Anastasia. În vocea lui Anton s-a auzit o neliniște. Ce s-a întâmplat? Te-a supărat Kiril? Nu, ce ai? Anastasia a început să plângă brusc, ca și cum ar fi plâns. Pur și simplu a fost un apus atât de înfricoșător. Și m-am gândit că acesta este apusul vieții mele și al vieții noastre, și m-am simțit atât de speriată. Eu sunt cu tine, dragă, nu te voi părăsi niciodată. Anton a strâns-o atât de tare la piept, încât ea s-a agățat de el cu mâinile, picioarele, dinții, chiar și cu părul. Voi ține de tine cu toată puterea mea și nu voi lăsa pe nimeni să te rănească. Mulțumesc că ești. Anastasia și-a ridicat ochii și s-a uitat în fața viitorului soț, ca și cum ar încerca să-și amintească chipul lui. Și cât de bine că te-am întâlnit. Hai să ne odihnim. Anton a făcut un pas spre camera Anastasiei și a tras-o după el. Mâine dimineață trebuie să plecăm spre aeroport, ca să fim deja la birou la prânz. Acolo sunt niște probleme pe care nu le pot rezolva fără mine, așa că trebuie să fiu prezent. Dimineața, de îndată ce s-a făcut ziua, Anastasia și Anton au început să se pregătească. Părinții s-au trezit ca să le pregătească copiilor micul dejun. În cele din urmă, toată lumea a mâncat, a pus vasele în chiuvetă, s-au sărutat și logodnicul cu logodnica s-a urcat în taxi. Îi aștepta Moscova, afacerea lui Anton și nunta. Timpul până la nuntă a trecut repede. Anastasia a găsit un limbaj comun cu viitoarea soacră și, cât timp logodnicul era la muncă, a petrecut timp cu ea. Leonida Vasilievna o ducea la diverse expoziții și muzee, iar uneori făcea cumpărături, petrecând jumătate de zi pentru a alege o bluză sau o pereche de pantofi noi. De 2 ori pe săptămână mergeau împreună la stilist și la maseur. Și la fiecare 2 zile se antrenau câte 2 ore la sală, lucrând atât la pregătirea fizică generală, cât și la abilitățile de autoapărare. În cele din urmă, a sosit ziua nunții, în care toate evenimentele pentru Anastasia s-au transformat într-un caleidoscop. Așa că s-a trezit abia a 2-a zi dimineața, găsindu-se lângă Anton. Soțul meu, a șoptit Anastasia și l-a sărutat pe bărbatul care zăcea lângă ea. Apoi a adormit din nou, trezindu-se doar la micul dejun. Astăzi, micul dejun era pregătit de Anton. Bărbatul putea foarte bine să-și permită să angajeze o cameristă și o bucătăreasă, dar, așa cum spunea el, o fată tânără ar irita-o pe Anastasia. Vederea unei bătrâne ar fi afectat digestia lui. Și nu există o a doua Vica, așa că va trebui să-și gătească singur mâncarea. Și, spre surprinderea Anastasiei, i-a ieșit destul de bine. Omletă cu șuncă. În plus, spaghete și un sos de ciuperci. Iar la desert, ceai cu miere. Din acea zi, în viața ei s-a schimbat doar statutul. Acum era o femeie căsătorită, nu o logodnică. Dar tot așa, petrecea mai mult timp cu soacra,
împărțind logodnicul cu afacerea lui, căreia îi acorda cea mai mare parte din atenție. Dar Anastasia avea destulă minte să înțeleagă că, dacă soțul nu va mai acorda atenție afacerii, atunci viața lor confortabilă și prosperă va ajunge la sfârșit. Așa că nu făcea isterii și scene. Dimpotrivă, încerca să creeze acasă un confort maxim, astfel încât hrănitorul să se odihnească și să se recupereze. 2017. Iunie-iulie. Probleme și consecințele lor. Într-o seară, Anton a venit de la muncă cu o stare de spirit sumbră și se plângea de dureri de burtă. Dar, în ciuda insistențelor Anastasiei, a refuzat să cheme ambulanța. În schimb, a luat niște pastile și s-a culcat. Iar noaptea i-a fost și mai rău. A început vărsăturile și diarea cu sânge. Așa că, în ciuda obiecțiilor soțului, Anastasia a chemat totuși ambulanța. Când medicii au ajuns, băiatul deja își pierduse cunoștința și nu reacționa la nimic. Așa că l-au dus imediat la spitalul Botkin, permițându-i Anastasiei să meargă împreună cu soțul. La scurt timp, Leonida Vasilievna a ajuns și ea. Iar dimineața, un medic obosit cu ochi triști le-a spus femeilor tensionate că au încercat toată noaptea să stabilizeze starea lui Anton, dar rinichii și ficatul i-au cedat. Așa că a murit. Cum a murit? A întrebat Anastasia, necrezându-și urechilor. El încă se plângea de burtă, dar, cu toate acestea, era bine. Așa se întâmplă. Doctorul a ridicat din numeri. După simptome, pare a fi o otrăvire cu amanitina, care se găsește în ciupercile otrăvitoare. Dar se va putea spune mai exact doar după autopsie și expertiza medico-legală. Când putem lua fiul pentru înmormântare? A întrebat cu o voce străină mama lui Anton. Nu știu. Doctorul a ridicat din nou din numeri și s-a înfiorat. Acum va începe o anchetă. Vor fi numite expertize. Până când experții nu vor obține rezultatele, nu vă vor da trupul. Așa sunt regulile. Pot să-mi văd măcar fiul acum? Dacă trebuie să plătesc, spuneți-mi cât. Leonida Vasilievna s-a întins după portofel, dar doctorul a oprit-o. Nu trebuie să plătiți. El v-a privit cu compasiune pe ambele femei. Asistenta vă va conduce în terapie intensivă, unde veți putea lua rămas bun de la defunct. Iar acum, scuzați-mă, doctorul și-a șters obosit fața. Mă așteaptă alți pacienți, pe care încă îi pot salva. Vă mulțumesc, a șoptit Anastasia. Iar doctorul Kivnov a plecat la treburile sale. O asistentă mai în vârstă le-a condus în camera de terapie intensivă, unde încă mai zăcea nu Anton, ci doar trupul său. Toși, a șoptit Leonida Vasilievna, cum ai putut să pleci atât de devreme? Pe cine ne-ai lăsat? Iar Anastasia stătea pur și simplu lângă ea și plângea. Căci a pierdut pe cineva pe care l-a iubit cu adevărat. Când sanitarul a mutat trupul lui Anton pe targă, mama părea că a intrat într-un fel de stupor și nu reacționa la nimic. Așa că Anastasia a scos-o din spital, a așezat-o în taxi și a dus-o acasă, unde a rămas singură. Iar dimineața a sunat la ușă. Când Anastasia a deschis, acolo stătea un băiat de aproximativ 30 de ani, ținând în mână un certificat roșu deschis de poliție. Căpitanul Volkov, ofițer de investigații criminale al UVD din centrul orașului. El a întins certificatul și l-a arătat Anastasiei. Sunt aici în legătură cu moartea lui Anton Ivanovici Kaminskih. Pot să intru? Intrați, a dat din cap Anastasia și l-a lăsat pe polițist să intre în casă. Anastasia, a strigat soacra. Cine e acolo? E de la poliție, a răspuns Anastasia. Despre moartea lui Anton. Vin, a strigat din nou Leonida Vasilievna și după 10 secunde a apărut în cameră. Căpitanul Volkov, ofițer de investigații criminale al UVD din centrul orașului, s-a prezentat din nou polițistul. Înțeleg că sunteți mama defunctului. Da, a dat din cap femeia, apoi a arătat spre Anastasia. Aceasta este soția lui, acum văduvă. I-a amenințat cineva. A avut Anton Ivanovici dușmani? Ce dușmani? A ridicat din numeri Leonida Vasilievna. Era un om foarte bun. A avut conflicte cu cineva? Nu știu de ele. Și tu, Anastasia? Soacra s-a întors spre nora ei. Nici eu nu știu. Dacă a fost ceva, Anton nu mi-a spus. Dar la muncă a avut probleme sau conflicte? A întrebat din nou polițistul. El încerca să nu amestece munca cu casa. Așa că tot ce era la muncă lăsa acolo,
iar tot ce era acasă lăsa acasă. Leonida Vasilievna s-a uitat trist la polițist. Credeți că a fost ucis? Nu știu. Băiatul a ridicat din numeri. Facem o verificare preliminară, iar în funcție de rezultate va fi clar dacă a fost sinucidere sau crimă. Și încă o întrebare. El a privit la cele două femei. Acasă nu a avut conflicte și probleme. Acasă? Anastasia s-a uitat fix la polițist. Acasă a fost fericit. Abia ne-am căsătorit acum o lună, așa că acasă totul era de invidiat pentru ceilalți. Bine, mulțumesc, a dat din cap polițistul. Dacă mai apar întrebări, ne vom contacta. Și ce facem acum? A întrebat Leonida Vasilievna, când polițistul a plecat. Anastasia, cum vom merge mai departe fără Toșa? Nu știu. A răspuns Anastasia încet. Ei bine, trebuie să facem ceva. Leonida Vasilievna, pot să stau la dumneavoastră pentru o vreme? Nu pot să fiu singură acasă. Desigur, draga mea. Soacra a îmbrățișat-o pe nora ei. Din toată familia noastră, doar noi două am rămas. Mai sunt, desigur, părinții tăi, care sunt tot de-ai noștri, și fratele lui Vania cu fiul lui. Trebuie să sunăm mama și tata, a mormăit Anastasia. Poate că vor reuși să ajungă la înmormântare. 3 zile au trecut pentru cele două femei ca într-o ceață. Se trezeau dimineața, mâncau ceva, schimbau câteva fraze și se împrășteau în camerele lor până la prânz. Apoi mâncau din nou împreună, schimbau din nou câteva fraze și se împrășteau în camere. Același lucru se întâmpla și la cină. Și iată că, în dimineața celei de-a 4-a zile, smartphone-ul Anastasiei a sunat. Ascult, a spus ea, apăsând butonul de răspuns. A fost un glas feminin calm. Da, eu sunt, a șoptit Anastasia, simțind apropierea problemelor. Cu dumneavoastră vorbește anchetatorul Comitetului de Investigație din regiunea centrală, Nadezhda Petrovna Vereșceagina. Anastasia Vladimirovna, trebuie să vă prezentați la Departamentul de Investigații Interional Presnenski, la adresa strada Krasnaia Presnia, numărul 10, biroul 402, pentru a da declarații, mâine la 12. Luați cu dumneavoastră pașaportul. Bine, a șoptit Anastasia cu buzele tremurânde. În acel moment, Leonida Vasilievna a intrat în camera ei. A ce este, Anastasia? A întrebat ea speriată, văzând fața palidă a fetei. Mâine sunt chemat la anchetator, la 12. La anchetator? Pe fața femeii a apărut o expresie gânditoare. Voi suna un avocat cunoscut. El va merge cu tine mâine, pentru orice eventualitate. Boris Markovic este un om experimentat, a văzut multe în viață și este și un cunoscător al legilor, așa că nu te îngrijora. Ce credeți, Leonida Vasilievna? A întrebat Anastasia. De ce mă cheamă? Cine știe, probabil, a ridicat din numeri. Poate că trebuie să semnezi un document sau să-ți arate rezultatele expertizei. Vei merge, vei afla totul. Dar acum hai să mâncăm ceva din ce a pregătit Vica, să ne mai alungăm stresul. Deși Leonida Vasilievna a încercat să o distragă pe Anastasia, nu a ajutat prea mult, căci aceasta simțea cum întunericul se adună în jurul ei. Și își amintea de acel apus pe care l-a văzut pe fereastră după conversația cu Kiril. Și din asta îi devenea și mai rău. În cele din urmă, soacra a turnat ea însă și un pahar cu calmante, a adăugat apă și a făcut-o pe Anastasia să bea medicamentul, după care a trimis-o să doarmă. La prânz, Anastasia și avocatul nu prea tânăr, dar încă uscat și fizic robust, au intrat în clădirea Comitetului de Investigație, unde pentru femei a fost emis un permis, iar avocatul a intrat pe baza unui contract de asistență juridică. Ancheta Nadezhda Petrovna Vereșceagina s-a dovedit a fi o femeie de aproximativ 25 de ani cu epoleți de capitan. Când Anastasia și Boris Markovic au intrat în birou, ea a arătat cu mâna spre scaune și a continuat să scrie ceva. După un minut, a lăsat pixul și s-a uitat la vizitatori. Anastasia Vladimirovna, a spus anchetatorul, pe baza articolului 180 din Codul de Procedură Penală al Federației Ruse, am emis o hotărâre pentru efectuarea unei percheziții la domiciliul dumneavoastră, unde ați locuit cu soțul dumneavoastră, acum decedat. Iată hotărârea pentru efectuarea percheziției. Capitanul a predat documentul avocatului. Iată și justificarea. Ea a predat avocatului câteva alte documente. Nu sunt nereguli, Anastasia Vladimirovna,
a spus Boris Markovic, uitându-se la Anastasia. Așa că nu aveți de ales. Au dreptul să efectueze percheziția. Să o facă, a ridicat din umeri tânăra văduvă. Totul între mine și Anton a fost simplu și deschis. Deodată, privirea avocatului s-a oprit asupra unui fragment de text din unul dintre documente. Anastasia Vladimirovna. În vocea lui s-a simțit o tensiune. Ați folosit picături calmante Valimidin? Da. Anastasia s-a tensionat puțin. În ultimele 2 săptămâni am avut probleme cu somnul, așa că am cumpărat aceste picături. Unde sunt? În bucătărie, în dulap. Anastasia s-a uitat speriată la avocat. Ce s-a întâmplat, Boris Markovic? Vezi. Avocatul s-a uitat direct în ochii Anastasiei. Elizaveta Evclidovna Paulis raportează că a fost amanta soțului dumneavoastră și a auzit cum discutați cu cineva despre cum să-l otrăviți pe Anton Ivanovici pentru a nu pleca la ea și de asemenea a discutat cu cineva despre metoda de omor, otrăvirea cu amotoxină, pe care ați turnat-o într-un flacon de Valimidin. Chiar dacă Anton avea o amantă, eu nu știu nimic despre ea, a ridicat din numeri Anastasia. Și nu aveam de gând să otrăvesc pe cineva cu vreo toxină, iar picăturile sunt în bucătărie, în dulap. Sunteți de acord să predați flaconul de bunăvoie? Desigur, Boris Markovic. Bineci, avocatul s-a întors către anchetator. Suntem gata. Capitanul a ridicat receptorul telefonului, a chemat pe cineva, iar în curând au venit 3 ofițeri, 2 sergenți de patrulă și un expert criminalist, după care polițiștii s-au urcat într-o dubă, iar Anastasia și avocatul au plecat cu mașina lui. Ofițerii s-au împrăștiat prin casele din jur și în curând au adus 3 martori, după care toți au intrat în casă. Anastasia i-a dus imediat în bucătărie și le-a arătat unde se află flaconul, pe care expertul l-a fotografiat imediat și l-a ambalat într-un pachet de plastic, iar anchetatorul l-a inclus în protocol. Apoi, timp de o oră, ofițerii au efectuat percheziția, căutând în cele mai ascunse colțuri, dar nu au găsit nimic legal. În cele din urmă, anchetatorul a luat de la Anastasia o declarație de neîndepărtare și un angajament de comportament corespunzător, iar toți polițiștii au plecat în dubă. Boris Markovic a dus-o pe Anastasia la Leonida Vasilievna și a plecat cu treburile sale. A ce este, Anastasia? A întrebat mama lui Anton, când văduva a intrat în casa ei. Este o nebunie. Anastasia s-a uitat confuză la soacra ei. Ancheta spune că Anton avea o amantă care a auzit că eu voiam să-l otrăvesc, ca să nu plece la ea. Am văzut cum se uită la tine. Leonida Vasilievna s-a apropiat de Anastasia și a îmbrățișat-o. Când un bărbat are o astfel de privire, alte femei nu-l interesează. Și am văzut cum te uiți la el. O femeie cu o astfel de privire nu poate să-și omoare soțul în mod conștient. Așa că ai dreptate. Este o nebunie. În acea seară, cei 3 ofițeri care veniseră au pus cătușe pe Anastasia și, arătându-i lui Leonida Vasilievna hotărârea de arestare, au dus-o pe văduvă la închisoare. Mark Borisovic, chemat la cererea lui Leonida Vasilievna, a suspinat trist, spunând că totul este în conformitate cu legea și nu se poate contesta nimic. Dar cea mai șocantă veste a fost că tocmai Anastasia este suspectată de omorul soțului ei. Mai mult, acasă i-au găsit un flacon de Valimidin, în care fusese turnată amotoxina nepurificată. Așa că a fost dusă la Șestoca, închisoarea de femei numărul 6. Anastasia s-a trezit într-o lume complet diferită, despre care nu știa nimic. După completarea tuturor documentelor, i s-a dat o salta, un cearceaf, o pernă și o pătură. Iar o gardiană cu un aspect sumbru și monstruos a condus-o la celulă, întorcând-o din când în când cu fața la perete. A privit prin vizor, a dat cu cheia și, deschizând ușa celulei, a lăsat-o să intre. Anastasia a pășit în celulă și s-a uitat speriată la femeile de diferite vârste care stăteau acolo. Erau chiar și 2 fetițe de aproximativ 16 ani, precum și o bunică de peste 60. Dar majoritatea erau femei cu vârste între 20 și 40 de ani. Ei bine, intră, a spus bunica aceea. Spune-ne cine ești și de ce ai ajuns aici. Eu sunt Anastasia Andreevskaya, a spus săraca cu o voce tremurândă. Mi-au otrăvit soțul și dau vina pe mine, dar eu nu am făcut asta. Ei bine, asta e clar, a zâmbit bunica cu răutate. Ce nu ai făcut? Aici toți sunt nevinovați. Gulia, s-a auzit un zgomot dintr-un colț, iar o femeie, care semăna cu Vica, dar era și mai mare, a ieșit de acolo.
Lasă-o în pace pe fată. Știi legea, nu poți să terorizezi un începător, altfel va deveni un turnător în loc de om. Ai nevoie de asta? Și cel mai important, trebuie să te asiguri că nu te întreabă nimeni pentru abuzuri. Să trăiască, a spus bunica și a pierdut interesul pentru Anastasia. Intră, săraca, a spus Valchiria. Vei locui lângă mine pentru o vreme. Te vei obișnui, te vei arăta. Aici nimeni nu te va deranja. Mulțumesc, a șoptit Anastasia. Și amintește-ți, aici nu poți spune mulțumesc. Numai recunosc sau îți mulțumesc. Și uită cuvântul te rog. Asta e pentru libertate. Aceste cuvinte, în ciuda ipocriziei lor, sunt partea discursului. Aici sunt interzise. Ești începătoare, așa că îți explic regulile de comportament în casa oamenilor. Dar după aceea, dacă te întorci la inteligența ta, te vor avertiza prima dată. A doua oară, vor lua măsuri fizice. Iar a treia oară, vei deveni o nebunie, o parașnița. Așa că fii atentă. Și cel mai important, amintește-ți cele 3 reguli de bază. Nu te teme de nimeni, nu crede pe nimeni, nu cere nimic de la nimeni. Și respectă oamenii care se află cu tine în aceeași casă. Acum du-te să te odihnești. Astăzi ai întârziat la cină, așa că mai bine dormi. Iar dimineața îți vor aduce micul dejun în celulă. Prima noapte în celula de detenție a fost pentru Anastasia un coșmar nesfârșit. I se părea că bătrâna înfricoșătoare va veni în curând și se va prinde de părul ei. Dar totul a fost liniște, cât se poate de liniște într-un astfel de loc. Cineva sfărăia, cineva elibera gaze sau suspina în somn, dar nu erau semne de activitate. De câteva ori, gardienii au ridicat jaluzelele și s-au uitat cum se comportă deținuții. Dimineața, Anastasia s-a trezit distrusă și epuizată. În schimb, Valchiria arăta bine odihnită. Ai supraviețuit primei nopți, a spus ea. Va fi mai ușor de acum înainte. Și amintește-ți, în închisoare, ca și în zonă, te vor verifica, sperând să te supună voinței lor. Soarta celor care se supun nu este invidiată, așa că încearcă să o eviți. Dar evaluează-ți clar forțele. Cu unii poți face față singură, iar pentru a lupta cu alții va trebui să cauți aliați și să negociezi cu ei. Amintește-ți ce ți-am spus ieri despre respectul față de oameni. Dar nu permite nimănui să te calce în picioare. Îți mulțumesc, a răspuns Anastasia. Bravo, a lăudat-o Valchiria. Așa trebuie să procedezi. Timpul în SIZO trecea incredibil de încet. Așa că Anastasia a încercat mai întâi să doarmă. Apoi a realizat că organismul ei cerea efort, așa că a început să-și facă antrenamente. A făcut flotări, genuflexiuni, a lucrat la abdomen, a făcut stretching. O parte dintre colegele ei de celulă o priveau cu respect, mai ales că și ele, deși nu atât de regulat și intensiv, se antrenau, dar în principal în timpul plimbărilor, la care erau duse o dată pe zi. Treptat, Anastasia s-a obișnuit cu viața simplă din celula de detenție. Apoi s-a întâmplat ceva care i-a schimbat din nou percepția asupra lumii. Acea bătrână a decis să o hărțuiască, cerând ca văduva să primească pachete de la cei din libertate și să le împărtășească cu ceilalți. Iar când Anastasia a spus că nu știe când vor fi pachetele și dacă vor fi deloc, bătrâna a încercat să se prindă de părul ei. Timpul petrecut în învățarea tehnicilor de autoapărare nu a fost în zadar, iar Anastasia a reușit rapid să o imobilizeze pe bătrână, apoi a lovit-o ușor în ficat pentru a-i asigura o mai bună învățare a noii informații. Valchiria a dat din cap aprobator. În a treia zi, a fost dusă la o întâlnire cu avocatul. Și tristul Mark Borisovic i-a spus că totul s-a desfășurat în defavoarea femeii și că nu poate face nimic pentru ea. Așa că ar fi mai bine să semneze o mărturisire și să primească 5-7 ani, decât să se facă că nu știe și să primească până la 12 ani de închisoare. Dar lecțiile Valchiriei nu au fost în zadar, iar Anastasia nu a semnat nimic. Iar peste o zi, i-au adus un pachet mare cu tot felul de mâncare și un bilețel, în care era doar o frază. Cred în nevinovăția ta. Ține-te. Leve. 2017. Iulie-septembrie. Cuvântul Lepil. Procesul a fost programat pentru mijlocul lunii august. Și în tot acest timp, Mark Borisovic a venit doar o dată. Chiar atunci când Anastasia a fost lăsată să citească actul de acuzare. În schimb,
Leonida Vasilievna i-a trimis în fiecare săptămână un pachet mare cu produse, precum și lucruri necesare tuturor femeilor deținuți. Haine de schimb, produse de igienă, detergent de rufe și săpun. Datorită sprijinului Valchiriei și a conflictului cu bătrâna răutăcioasă, Anastasia a câștigat un oarecare autoritate în celulă, iar nimeni nu a mai încercat să o preseze. La proces, Marc Borisovic a încercat să spună ceva, dar părea atât de jalnic și neconvingător, încât Anastasia a înțeles, nu va primi nicio ajutor de la el. Așa că va fi condamnată. Rezultatul a fost previzibil. Articolul 105, punctul 2 de omor cu o deosebită cruzime. Sentința: 12 ani de închisoare într-o colonie de regim general. Nu l-am omorât, a strigat Anastasia, uitându-se la Leonida Vasilievna. Și, văzând că aceasta dă din cap, precum și citind pe buze, te cred, ține-te. A închis ochii. Un gardian masiv, cu o burtă vizibilă, s-a apropiat de fereastra ușii și i-a pus cătușe. Anastasia nu a opus rezistență, căci înțelegea toată inutilitatea unei astfel de acțiuni. Iar în fața ei apărea acel apus pe care îl văzuse după conversația cu Kiril. Iată că a sosit apusul vieții mele, s-a gândit ea. Mai puțin de 6 luni de fericire, iar acum 12 ani în iad. Poate că nu ar fi trebuit să alerg după o viață frumoasă și mitică. Căci ea și Kiril aveau totul: părinți în viață, muncă, casă. Nu, a fost atrasă în direcții neștiute și acum este condamnată pentru omor. Apoi a fost dusă în dubă, transportată la SIZO, unde a fost dusă într-o celulă veche și s-a spus să-și adune lucrurile. În acea seară, i-au adus 2 pachete, de la Leonida Vasilievna și părinți. Așa că, după ce a împărțit o parte din produse cu colegele de celulă, restul Anastasia le-a luat cu ea. Acestea îi vor fi de folos în perioada de tranziție și în primele zile de ședere în zonă. Iar dimineața, înainte de răsărit, săraca a fost urcată într-o dubă plină și trimisă în etapa către regiunea Vladimir. Instituția corecțională OD11 a întâmpinat-o cu o ploaie măruntă, care, în ciuda verii, era simțitor rece. Din dubă au fost descărcate aproape 20 de femei de diferite vârste. Apoi a urmat procedura umilitoare de percheziție, examinare medicală și familiarizare cu regulile de ședere în instituția corecțională. Așa cum a fost informat în timpul etapei, această zonă era roșie. Adică, puterea principală era în mâinile administrației și ale reprezentanților săi. Iar reprezentanții autoritari ai lumii criminale, printre femei existau și astfel de persoane, nu aveau o putere specială aici. Dar după stingerea luminii, situația se schimba radical, iar deținuții mai uniți, care stăteau pentru jafuri și alte infracțiuni similare, adică obișnuiți să rezolve totul prin violență, obțineau un avantaj decisiv, creând un echilibru unic. Administrația ținea cont de cele mai active și autoritare deținute, iar acestea nu deranjau administrația. Dar ultimul cuvânt rămânea întotdeauna la conducerea coloniei. Când noile venite au fost repartizate în grupuri, a venit timpul prânzului, iar Anastasia a fost dusă mai întâi într-o celulă care semăna mai mult cu o cameră obișnuită, doar că avea o ușă de metal, dotată cu un vizor, și paturi cu 2 etaje așezate mai multe rânduri și gratii la feronerie. Amintindu-și de instrucțiunile Valchiriei, Anastasia nu s-a comportat obraznic și și-a așezat lucrurile simple, precum și salteaua, păturica și cearceafurile cu husa aproape de intrare, de cealaltă parte de toaletă. Apoi, gardianul a dus-o în cantina, unde grupul ei deja lua prânzul. Iar seara, după cină, când majoritatea deținutei s-au întors de la muncă, a început înregistrarea. O întrebau cine este și pentru ce a fost condamnată. Puneau diferite întrebări capcană, dar părea că totul era în regulă. Până când una dintre deținute, sosită cu 2 zile mai devreme, a început să-i facă Anastasiei niște acuzații absurde, acuzând-o că soțul ei bancher a distrus întreaga familie a acestei sărmane femei pentru că ea a refuzat să se culce cu el. Treptat, vocile au devenit din ce în ce mai puternice, iar acelei deținute care făcea acuzații a găsit susținere, iar în curând a început o bătaie, la care Anastasia nu era deloc pregătită. S-a dovedit că tot ce a învățat era potrivit pentru sala de sport sau pentru stradă, unde pot ataca câțiva alcoolici sau drogatii. Dar în condițiile în care o lovitură poate veni din orice direcție, Anastasia pur și simplu s-a panicat și, după câteva secunde, putea doar să se ghemuiască pe podea, protejându-se cu mâinile și picioarele de cele mai vulnerabile locuri. Cu toate acestea, multe lovituri au trecut prin apărare, dar ea a încercat să nu scoată niciun sunet și să nu arate că o doare.
În cele din urmă, a pierdut cunoștința și s-a trezit în blocul medical. Ce ai făcut de-ai supărat pe cineva, săraca? A suspinat o asistentă în vârstă. Te-au bătut rău. Bine că șefa de celulă a intervenit și a oprit bătaia, altfel te-ar fi omorât. Anastasia a încercat să răspundă ceva, dar nu a reușit. Tot corpul ei era cuprins de durere. Chiar și-a respira, nu mai vorbim de a vorbi, era dureros. Liniștește-te, draga mea, a continuat asistenta. Suferă. Astăzi nu este medic, a fost chemat undeva, dar dimineața se va întoarce, atunci te va examina, îți va prescrie tratamentul și te va ajuta cu ce poate. Este un tip tânăr, dar un medic de excepție și un om bun, așa că suportă. Dimineața, o tânără deținută a adus micul dejun în blocul medical. Dar Anastasia a reușit doar să bea un ceai puțin dulce și să mănânce o bucată de clătită. Tot restul era greu de mestecat. Iar peste o oră, după ușa de fier, blocul medical, deși arăta ca o cameră obișnuită din spital, era dotat și cu o astfel de ușă. S-au auzit voci. Apoi s-au auzit cheile, iar în cameră a intrat aceeași asistentă. Și un tip robust, care semăna vag cu Kiril. Așa ceva nu se poate, s-a gândit Anastasia. Nu poate apărea în banda mea constantă de negru un punct alb, chiar și nu strălucitor, ci cristalin, ca Kiril. Între timp, doctorul s-a apropiat de masă și a luat în mâini fișa medicală. Apoi a început să o citească cu atenție. După câteva minute, s-a întors și Anastasia a tresărit. În fața ei stătea un Kiril mort de oboseală, palid și cumva chiar îmbătrânit. Kira, a șoptit Anastasia și a început să plângă. Anastasia, a răspuns doctorul, cum ai ajuns aici? La proces au spus că l-am omorât pe soțul meu, a plâns tânăra femeie. Și eu l-am iubit, la fel ca pe tine. Iar acum nu mai este, o ticăloasă l-a otrăvit, iar eu sunt aici pentru 12 ani. Articolul 105. Punctul 2d. Așa, Kiril și-a frecat fața obosită și s-a așezat pe un scaun, punându-le lângă pat. Acum te voi examina, apoi voi merge în partea operativă, voi citi cazul tău și mă voi consulta cu un specialist. Înțeleg, ai alergat după o viață frumoasă. Orice s-ar fi putut întâmpla, dar nu omor, mai ales al celui pe care l-ai iubit. Examinarea a durat 10 minute, după care Kiril a prescris niște medicamente, a dat lista asistentei și a plecat undeva. Anastasia a suportat injecțiile, apoi a înghițit obedient pastilele și în curând a adormit. Organismul supus stresului avea nevoie de odihnă pentru a recupera țesuturile afectate. Majorul Constantin Ivanovic Cloponin nu era bătrân. Împlinise doar 44 de ani și era chiar destul de atrăgător, deși nu fără câteva kilograme în plus. Era deja de 3 ani naș. Așa îi numeau pe șefii secției operative din închisoare. Și exact în mâinile lui erau toate firele de influență asupra unui astfel de contingent complicat. De dimineață, el a revizuit dosarele personale și actele de acuzare ale noilor venite. Și încerca să înțeleagă cum o fată care părea inofensivă și încă începătoare a reușit să se implice într-o astfel de bătaie. Da, acuzațiile aduse ei erau serioase. O soție răspunde într-o oarecare măsură pentru faptele soțului. Dar acuzația a fost formulată de una singură, iar ea a fost bătută de 5. Și ceea ce era cel mai interesant, acea deținută care a inițiat conflictul fusese transferată aici dintr-o zonă de detenție și mai avea de stat doar o lună. De asemenea, actul de acuzare a lui Andreevski părea să fie o falsificare, cusută cu ață albă. O bătaie puternică în ușă l-a făcut pe naș să zâmbească. Dintre toți vizitatorii săi, așa bătea doar o singură persoană, șeful secției medicale, Kiril Poliakov, pe care, ca pe orice doctor care deservește un contingent criminal, îl numeau Lepila. Și Kira avea tot dreptul să facă asta. Până la urmă, fuseseră împreună în Siria, deși Kiril era medic militar, iar Constantin, avocat militar. După 4 luni de serviciu, s-au apropiat atât de mult încât se considerau aproape frați sau camarazi. Și, în rang, Kiril nu era cu mult mai jos. Totuși, el studia la catedra militară a Institutului Medical și a ieșit traumatolog de excepție. Apoi, după rănire, când a fost trecut pe lista civililor, a început să lucreze la ambulanță. Dar acum 3 luni s-a angajat în sistemul Guin și a primit repartizarea la tribunal. Intră, Chiriuha, de ce te zgâriești ca un străin?
a spus tare maiorul, și de îndată ce ușa s-a deschis, în birou a intrat șeful secției medicale. Salut, Ivanic, a dat din cap medic. Am venit la tine cu o problemă. Și, judecând după fața ta, maiorul s-a strâmbat. Nu-mi va plăcea această problemă. Văzând că Poliakov a dat din cap, a scos o sticlă de vodcă și 2 pahare. Să te așezi. Nu vreau să discut lucruri serioase pe uscat. Așteaptă să beau, a refuzat Kiril. Aici este o problemă serioasă. Am fost astăzi în blocul medical și ghicește pe cine am găsit acolo. Știu deja, a ridicat din numeri cumul. Anastasia Vladimirovna Andrivskaya, născută în anul milioanelor 994. Originară din Ust-Labinsk. Articolul 105. Punctul 2d. Perioada. 12 ani. Corect. Kiril a dat din cap. Și știi cine este ea? În ce sens? Tocmai ți-am spus. Nu știi. Doctorul a zâmbit trist. Este fosta mea logodnică, pe care o iubesc și acum. A ta, Karamisla, a suspinat emoționat Hloponin. Kira, nu știam. Ei bine, fata a avut o înregistrare nereușită. Se mai întâmplă, mai ales că i-au adus o acuzație serioasă. Dar am citit cazul ei și am răsfoit actul de acuzare. Și acolo este o minciună atât de mare, încât dacă informația iese la iveală, capetele nepoleți vor zbura. Asta am gândit și eu. Kiril a dat din cap. O cunosc destul de bine. O astfel de afacere nu este la nivelul ei. În plus, nu a obținut niciun beneficiu din uciderea soțului. Îți voi spune mai mult. Maiorul a zâmbit. Toată acuzația se bazează pe mărturia unei fete, care a declarat că a fost amanta soțului nefericitei tale și că el voia să plece la ea, iar soția s-a temut că după divorț nu va obține nimic. Dar iată care este problema. Nici după moartea soțului nu a obținut nimic. Toate bunurile au fost dobândite înainte de căsătorie, nu a existat un testament, așa că acestea revin moștenitorilor de primă și a doua ordine, adică mamei băiatului și unchiului său cu nepotul. Dar despre asta nu este nimic în dosar. Și dacă procurorul nu ar fi fost interesat de această minciună, nu ar fi semnat actul de acuzare. Dar te-ai văzut de mult cu Iacov? A întrebat brusc Kiril. Cu Zubastic. Văzând că prietenul a dat din cap, maiorul a continuat. La începutul primăverii. Mă cheamă mereu la pescuit. Dar unde să merg? Noi oricum nu suntem completați. Hai să-l punem pe Iacov să cerceteze acest caz. Mai ales că pare profilul lui. Iacov. Cumul a râs. Acesta va săpa. Oh, va săpa. Așteaptă. Hloponin a scos telefonul și a compus un număr, apoi a activat difuzorul. Te ascult. S-a auzit o voce nemulțumită, în care Kira a recunoscut imediat un alt camarad, cu care a petrecut mult timp în Siria. Zubastic. De ce ești atât de supărat? Râcâind, a răspuns abonatul. Nu este un moment bun. Sunt puțin ocupat. Am un doctor aici și avem o problemă importantă pentru tine, pe profilul tău, pe supravegherea procuraturii, a anchetei și a poliției. Doctor, asta e bine. Ai activat difuzorul? Că altfel. Doctor, salut. Spune-mi, este problema foarte importantă sau urgentă? Salut. Iacov. Foarte importantă. Aș spune, vitală. Îmi poți trimite toate informațiile pe e-mail. Mă voi elibera în câteva ore și voi verifica. Ușor. A zâmbit maiorul. Vei verifica și te vei mira. Deși este greu să te uimești. Băieți, eu plec. Ne auzim. Abonatul a închis telefonul, iar tonul a sunat. Uf! A suspinat Kiril. Iacov nu se va lăsa și va săpa până la capăt. Kira s-a întors către prietenul Hloponin. Astăzi voi vorbi cu șefii grupelor, să nu o deranjeze pe fată și să aflăm de unde provine această acuzație. Mi se pare că această acuzație a fost aruncată pe prietena ta. Dar cât timp va sta ea la tine în blocul medical, eu voi curăța mințile tuturor. Și atunci Iacov va suna. Așa că mergi să lucrezi, sau distrează-ți prietena. Eu am treabă. De afaceri. A zâmbit Kiril. Mă duc. Și nu bea prea mult. E dăunător pentru potență. Măgar. A răspuns maiorul și a zâmbit.
Astfel de schimburi de replici i-au ajutat să nu-și piardă mințile în Siria. Hloponin, ca jurist militar, știa bine istoria celui de-al doilea război mondial. Dar a cunoaște ororile este una, iar a le vedea în viața reală este cu totul altceva. Iar în această Siria au văzut lucruri pe care nici măcar tinerii juriști militari din Cecenia nu le-au văzut. Fetele, avem o problemă, a spus o femeie robustă, șefa primei grupe. Cumul este furios. Cineva a intrat pe terenul altuia și a deranjat pe cineva pe care nu trebuia să-l atingă. Cine știe ceva? Este la noi, a spus șefa celei de-a 8-a grupe. Ieri a sosit un transport și cu el o fată nouă în articolul 105. Punctul 2d. Se pare că și-a otrăvit soțul, dar ea neagă totul. Așadar, soțul ei era bancher, iar o fată din grupa mea i-a adus o acuzație pentru soț, spunând că acesta a ruinat întreaga ei familie, a încercat să o aducă în pat, a încercat să o violeze și așa mai departe. Și? A întrebat șefa celei de-a 2-a grupe. Ei bine, au sărit pe nou venite în 5. Iar eu eram în acel moment în cantină. Când am venit, fata era deja transformată în carne. I-am despărțit. Am întrebat de ce în 5. Atunci au început să cânte că au avut situații asemănătoare. Numai că ieri mi s-a părut ceva suspect în tot asta. În primul rând, nu este conform regulilor să fie în 5. Dacă ai o acuzație, du-te și aruncă-o și întreabă cum poți. Dacă nu poți, stai liniștită și nu te băga. Apoi, a întrebat din nou șefa primei grupe. Apoi a fost și mai interesant. Șefa celei de-a 8-a grupe s-a strâmbat. Această nebună cu prietenele a fost eliberată din celulă noaptea. Dar ceva nu a mers bine și nu au ajuns la blocul medical. S-au întors furioase. Se pare că, a observat șefa primei grupe. Furia a fost îndreptată spre această fată, iar cumul a promis deja că va întoarce totul pe dos dacă îi cade măcar un fir de păr. Ei bine, a ridicat din umeri șefa celei de-a 2-a grupe. Cumul, desigur, este un bărbat autoritar, dar trebuie să aflăm cine îi stă în spate. Asta nu e tot. Împreună cu cumul a venit și Lepila și a cerut să o protejeze pe fată. Ea este apropiată de el. Lepila? Șefa celei de-a 8-a grupe a dat din cap. Dacă ne certăm cu el, nu ne vom descurca cu penalul. Aici, ai noștri ne vor tăia capul și îl vor aduce în plic ca scuză. Așadar, fetele? A întrebat șefa primei grupe. Ce decidem? O voi ține pe această obraznică. Dar dacă are oameni serioși în spate, s-ar putea să nu mă asculte. Asta e grija cumului, a concluzionat șefa primei grupe. Iar tu, când fata iese din spital, ține-o aproape de tine. Atâta timp cât ești lângă ea, obraznica nu va face scandal. Și transmite prin grupă că Lepila a cerut-o pentru ea. Poate că nu va trebui să facem nimic. Ai acolo destui care o pot pune la punct. Anastasia a stat în secția medicală o săptămână. Mai mult nu era permis conform normelor. Deoarece nu mai era o amenințare pentru viață, iar pastilele pot fi luate și în celulă. Și în prima seară, aceeași deținută care a inițiat bătaia a încercat din nou să se ia de ea. Dar acum situația era complet diferită. O femeie uriașă cu brațe ca niște bușteni a prins-o pe persoana conflictuală de guler și, fără efort, a ridicat-o cu o mână în aer. Ascultă-mă, insectă! Vocea femeii, deși nu era tare, se auzea în toată celula. Dacă mai privești strâmb în direcția ei, îți voi lega picioarele. Dar cine e ea pentru tine? A țipat persoana suspendată în aer. De ce te bagi pentru ea? Pentru mine? Ea nu este nimeni, a spus femeia, ridicându-și umerii uriași, care ar face cinste unui culturist. Dar, vezi tu, Lepila a cerut-o pentru că ea este apropiată de el. Dacă cu cumul mai poți să te mai bați, să te pui în poziție, să-ți exprimi opinia și să treci prin izolatorul de pedeapsă, Lepila pur și simplu se va întoarce de la noi. De la toți, înțelegi? De la mine, de la șefă, de la fiecare dintre noi. Dacă pentru a evita o astfel de dezvoltare a evenimentelor, va trebui să te fac carne tocată, așa voi proceda, fără să mă gândesc. Și ca să înțelegi că glumele s-au terminat, vom face așa. Femeia a ridicat-o ușor pe obraznică deasupra capului și a lovit-o cu putere de podea. Oi, a spus ea după asta. Fetele, uitați, nefericita de la etajul 2 a căzut. I-am spus că nu dansează acolo.
Dar nu m-a ascultat. Ce așteptați? Se uita la toți locatarii celulei. Chemati securitatea. Chemati-le pe lepila. Vedeți, îi este rău. Ești dură cu ea, a observat șefa grupei. Am văzut multe astfel de ființe, a ridicat din numeri femeia. Ele înțeleg doar forța. În alt mod nu ajung la ele, oricât ai explica. Anul 2017. Septembrie-decembrie. Inquisitor. După ce s-a ocupat de problemele acumulate, locotenent-colonelul Serviciului Federal de Securitate al Federației Ruse, Iacov Moiseviciu Barevici, a dat click pe mouse și a deschis un mesaj venit de la destinatarul răcâit. Constantin Hloponin nu s-a schimbat. A primit acest apel de la Catedra Militară a Institutului Juridic, de unde a absolvit ca un tânăr, dar dințișor și viclean locotenent. De atunci, porecla l-a însoțit pe parcursul vieții. Mai întâi Cecenia, apoi Iugoslavia, Kosovo, Dagestan, Ihorihia, iar apoi Siria, unde s-au întâlnit cu toții. Dosarul personal al Anastasiei Vladimirovna Andrivskaya l-a pus deoparte pentru moment, dar a citit actul de acuzare de mai multe ori cu mare atenție, notând din când în când ceva în carnetul aflat lângă el. În ciuda faptului că nivelul corupției în Ministerul de Interne și Justiție scădea treptat, totuși apăreau lucruri de genul, cum se spune, că trebuie să scoți sfinții. Și atunci începea munca pentru departamentul său. Căci tocmai ei se ocupau de respectarea legalității în procuratură și poliție. După câteva minute de gândire, a decis să nu transmită acest caz subordonaților, ci să se ocupe personal de el. Așa că a scris un raport în numele șefului departamentului, în care a expus întreaga situație și părerile sale. După ce a revizuit decizia instanței în legătură cu Anastasia Vladimirovna Andrivskaya, șeful său a suspinat greu, căci ceea ce a văzut acolo nu se încadra în corupție, ci în prostie flagrantă. Nu se poate ca procurorul unul dintre districtele moscovite să fie atât de neglijent în îndatoririle sale, semnând un act de acuzare în care erau mai multe găuri decât în brânza elvețiană. Ce părere ai despre asta? L-a întrebat pe Borevici șeful său, generalul Gvozdikov. Generația examenului de bacalaureat a ridicat din numeri Zubastic. Nu pot explica o astfel de prostie a procurorului în alt mod. Poate că toți s-au obișnuit cu impunitatea. Dar asta e puțin probabil. Totuși, este capitala. Prea multe oți îi supraveghează. Pentru orice greșeală pot fi întrebați. De ce atunci nu au întrebat? A ridicat sprânceana generalul. Îți spun, generația examenului de bacalaureat. Ei bine, ar fi putut să nu observe nimic neobișnuit în acest act de acuzare. Au terminat institutele printr-un miracol, dar nu au acumulat cunoștințe, rațiune, cu atât mai puțin conștiință și umanitate. Iată rezultatul. O grămadă de funcționari fără suflet îi strică viața fetei. Ești sigur că ea nu și-a otrăvit soțul? Gennady Vasilievici s-a uitat la șeful Ubarevici. Eu sunt sigur de un lucru. Ancheta a fost efectuată cu neglijență. Instanța nu a returnat cazul pentru o nouă anchetă, așa cum ar fi trebuit. Rămâne să aflăm cui îi este convenabil. Ei bine, Iacov, pleacă. Mai ales că este un caz pe profilul tău. Generalul a făcut o față serioasă și a cântat versurile dintr-o melodie populară de altădată a lui Edmund Șcliarski. Inquisitorul nu-mi crede, învârte șurubul. Așa e. A aprobat Zubastic. O să-l învârt până la capăt. Dar voi face totul corect, ca de obicei. Ia cu tine forță, măcar 3 operativi, a sfătuit generalul. Acolo, se pare, toți vor fi împotriva ta. Ca de obicei, a ridicat din numeri Ubarevici. Ca de obicei, a dat din cap generalul și a făcut un gest cu mâna, adică, pleacă. Iar el a semnat raportul și l-a pus în dosar. Pregătirile nu au durat mult și în curând o echipă de 8 ofițeri de securitate intra în clădirea Direcției de Securitate Internă din centrul Moscovei. Apoi au început zilele de anchetă. Ofițerii de securitate, așa cum îi numesc pe slangul lucrătorilor din poliție și procuratură, pe scurt USB, și operativii aduși au alergat pe ordinele lui Borevici. Iar el și încă 2 anchetatori ai Comitetului de Investigație s-au ocupat cu completarea documentelor și analiza informațiilor obținute. În primul rând, operativii au găsit fata care era principalul martor al acuzării și după o discuție de jumătate de oră, ea a recunoscut că nu a fost niciodată amanta ucisului. Și nici nu-l cunoștea. În schimb,
a fost plătită cu $30.000. Apoi a fost găsit intermediarul care a plătit acelei fete. Și după o confruntare, el l-a denunțat pe clientul său, care s-a dovedit a fi și el un intermediar, iar în spatele acestuia se afla un alt intermediar. Și anume, ultimul l-a denunțat pe client, care s-a dovedit a fi unchiul ucisului. S-a descoperit o poveste banală. Au trăit doi frați. Unul muncitor și deștept, iar celălalt leneș și parazitar. Primul frate a creat o companie de nivel mondial de la zero. Și din bunătatea lui, a alocat fratelui său un venit suficient pentru o viață fără griji pentru întreaga sa familie. Dar fratelui i s-a părut că este prea puțin. Voia totul. Așa că, consultându-se cu un avocat cunoscut, a conceput un plan viclean. Deoarece, la momentul înființării companiei, fratele său era deja căsătorit, moștenitorii de primă ordine erau soția și fiul rudelor sale. Dacă aceștia nu mai erau, atunci, ca moștenitor de a doua ordine, el ar prinde totul. Adunând niște bani, a angajat un specialist care a reușit să provoace un accident fratelui său, în care acesta a murit. Rămânea doar să le elimine pe nepot și pe mama lui. Exact în această ordine. Deoarece femeia nu se băga deloc în afacerile soțului și fiului, preferând o viață liniștită. Iar nepotul era activ implicat în toate acestea. Afacerea fratelui decedat nu era necesară, așa că căuta din timp un cumpărător pentru un astfel de produs specific, care era dispus să-i ofere lui și fiului său măcar un sfert din valoarea reală a companiei. Apoi a apărut întrebarea cum să scape de nepotul care apărea mereu, fără ca suspiciunea să cadă asupra autorilor planului. Și atunci l-a ajutat fiul său, care, prin caracter și valori de viață, a fost complet ca tatăl său. Vărul lui Anton Kaminski lucra într-o mică companie farmaceutică care producea sera antitetanic, iar ingredientul principal era chiar amotoxina. Prin mită și șantaj, a obținut puțin din substanța toxică și, purtând mănuși de cauciuc, s-a strecurat în casa verișorului său și, turnându-i soției un sedativ, a turnat acolo o travă, precum și a amestecat-o în ceaiul verișorului său. Rămânea doar să găsească un martor, sau mai bine zis o martoră, care să spună că soția lui Anton avea toate motivele să-i dorească moartea. De exemplu, din cauza infidelității conjugale. Și o astfel de martoră a fost găsită în curând. Pentru $30.000 americani, această fată a declarat în fața anchetei și a judecătorului că a fost amanta lui Anton și că el voia să-și părăsească soția și să plece cu ea, iar soția știa despre asta. Deoarece anchetatorul a primit deja o recompensă stimulativă sub formă de un BMW X799, iar judecătorul a primit o cabană de vară în apropierea Moscovei, rămânea doar să se înțeleagă cu avocatul. Dar nici aici nu au apărut probleme. Pentru $100.000, Mark Borisovici le-a promis că va imita o activitate intensă, dar nu va acorda atenție neajunsurilor din dosar. Rezultatul a fost condamnarea soției decedatului la 12 ani pentru uciderea propriului soț. În ciuda faptului că totul a decurs fără probleme, deja văzându-se proprietari ai unei afaceri de miliarde de dolari, tatăl și fiul nu au fost lăsați în pace de frica că Anastasia ar putea să facă zgomot din închisoare și să atragă atenția asupra cazului. Așa că, prin intermediul unor criminali cunoscuți, a fost găsită o fată care a fost de acord să o omoare în închisoare. Aceasta, împreună cu serviciile intermediarului, a costat încă $100.000. Dar acum tatăl și fiul puteau dormi liniștiți. Nimeni nu le amenința poziția. Nimeni nu le stătea în cale să devină oameni bogați și respectați. Totuși, pentru locotenent colonelul Ubarevici, aceasta era doar începutul unei munci dificile. Căci este insuficient să descoperi motivele și să dezvălui succesiunea acțiunilor infractorilor. Totul trebuie documentat pentru a putea merge apoi în instanță. Și având în vedere că în dosar figurau figuri atât de semnificative, precum procurorul districtual și judecătorul federal din același district, orice greșeală sau neglijență ar putea pune capăt tuturor eforturilor. Totuși, pentru un profesionist de un asemenea nivel, cum era Iacov Moiseevici Ubarevici, toate acestea erau doar o muncă obișnuită, în care anchetatorii Comitetului de Investigație l-ajutau. În același timp cu ancheta, Ubarevici îi informa pe Kiril și Hloponin despre cele mai importante etape, fără a dezvălui însă secretele anchetei. Dar celor din urmă le era suficient și atât. Anastasia, primind sprijin de la cum sau de la pilă, își ispășea pedeapsa liniștită, fără excese, așteptând să fie revizuit cazul ei. Iar acelei fete care a încercat să o omoare nu i-a fost deloc bine.
Lovitura pe care i-a dat-o femeia a fost atât de puternică, încât nu doar că i-a rupt coloana vertebrală, dar i-a și rupt măduva spinării, așa că verdictul medicilor a fost clar. Pierdere permanentă a mobilității. Și după o lună, ea a ieșit pe targ în libertate. Hloponin, așa cum era prevăzut în protocol, a intervievat toate locatarele celulei. Și-a luat de la fiecare o declarație în care era scris că victima, dintr-un motiv inexplicabil, s-a urcat pe etajul 2 al patului și dansa acolo. Iar acea femeie, cu lacrimi în ochi, o ruga să coboare și să nu riște. Totuși, nefericita nu a ascultat și, căzând, s-a lovit cu spatele de podeaua de beton, suferind astfel răni grave. Doctorul a emis un raport că rănile au fost cauzate de căderea de la o înălțime de aproximativ 2 metri, ceea ce coincide complet cu declarațiile colegelor de celulă. Așadar, cazul de vătămare corporală gravă a fost recalificat ca accident. Șefa grupei a primit un avertisment formal și o serie de relaxări din partea cumului. Toți, cu excepția acelei nefericite care a alergat după bani ușori, erau mulțumiți. Până la sfârșitul lunii decembrie, toate activitățile principale de anchetă au fost finalizate. Documentele au fost completate, iar cazul a fost pus pe masa asistentului procurorului general. Au fost descoperite încălcări prea grave în timpul verificării. În plus, în legătură cu mulți dintre participanții la acest caz, nu se puteau desfășura acțiuni de anchetă din cauza statutului lor destul de înalt. De aceea a fost necesară intervenția Procuraturii Generale. În același timp, cazul Anastasiei Vladimirovna Andrivskaya a fost separat într-o procedură distinctă și deja trimis în instanță pentru a ridica toate acuzațiile. Dar pentru principalii participanți și comiterea crimei lui Anton Kaminski, totul abia începea. Căci este o chestiune să descoperi faptele de denunțare, omor la comandă sau primirea de mită, și cu totul alta să le documentezi într-un mod adecvat pentru instanță. La sfârșitul lunii noiembrie, Ubarevici l-a sunat pe Kiril Hloponin. Ei bine, totul, băieți, a spus el după salut. Cazul fetiței voastre a fost trimis în instanță, iar instanța nu va întârzia, așa că în decembrie va fi achitată. Grozav, a răspuns Kiril. Îți mulțumesc, Iacov. Nu știi cea mai amuzantă parte. Abonatul a râs. La noi, la secție, ne-am ținut de burtă de râs. Ei bine, pe rând. Când a murit Anton Ivanovici Kaminski, cazul a fost tras pe linie moartă. Nimeni nu a desfășurat o anchetă serioasă, așa că nu s-a descoperit că a fost o crimă la comandă. Iar cu câteva zile înainte de moarte, parcă prezicând, acest om de afaceri a scris un testament, în care majoritatea bunurilor sale, aproximativ 97 sau 98%, reveneau soției și fiului său, iar fratelui și nepotului îi reveneau câteva mărunțișuri, suficiente pentru o viață fără grisi. Și la o săptămână după moartea tatălui, Anton a scris și el un testament, în care a indicat-o pe mama sa ca singur moștenitor. Iar faptul că a întocmit testamentul nu a fost făcut public nicăieri. A fost descoperit abia după moartea sa. Și acești doi debili, unchiul și verișorul său, îl omoară mai întâi pe tatăl băiatului, iar apoi pe băiatul însuși, fără să știe că după moartea lui, toate bunurile se duc la mama lui. Iar ea, la câteva săptămâni după moartea fiului, a întocmit și ea un testament, în care moștenirea este împărțită în mod egal între Anastasia și stat. Și acești doi clovni, fără să știe nimic din toate acestea, angajează un drogist să o omoare pe nefericita femeie. Și totul ar fi mers bine. Găsiți! Cine este șeful anchetei la UVD-ul din raionul central al Moscovei? Și cine? Au întrebat în cor Kiril și Hloponin. Bărbosul! A râs abonatul cu voce tare. Bărbosul nostru, cu care am împărțit rațiile, a devenit acolo șeful anchetei. Și până la el a ajuns zvonul că au jignit o fetiță apropiată de Kira. Bărbosul nostru? S-a mirat Hloponin. Nikita Chainamunte. Aha, se pare că el a servit în ancheta penală timp de aproximativ 15 ani înainte de Siria, apoi s-a dus acolo pentru un câștig rapid. Dar așa, când a aflat toată povestea asta, a pus observația asupra Leonidei Vasilievnei, care a reușit să-l observe pe acel dealer de droguri la timp. Băieții l-au prins, au lucrat cu el, iar el a dezvăluit imediat clientul. Așa, dar care este morala? Nu a înțeles Kiril. Iar morala, doctore, este că în cazul morții ei, toate bunurile ei ar fi mers la Anastasia și la stat. Ei nu au nicio legătură cu Anastasia, iar statul nu va renunța ușor la ceea ce a obținut.
Acestor doi acolo cu siguranță nu le va merge bine. Adică acești doi? A întrebat doctorul cu o voce tensionată. Au omorât 2 persoane. Au trimis asasini pentru încă 2. Au cheltuit o grămadă de bani pe mită. Și nici măcar nu înțelegeau că nu le va merge bine. Exact așa, prietene, exact așa. Înțeleg când un alcoolic omoară pentru o sticlă sau un drogat pentru o doză. Îi distruge fizic și psihic. E rău, dar măcar e clar. Dar ai. Ce? Sunt bolnavi. Asta nu știu, a răspuns sublocotenentul. Dar i-au trimis la expertiză, la psihiatrie. Pentru că dacă nu sunt nebuni, atunci inteligența lor trebuie să fie la nivelul unei amibe. În plus, fiecare dintre ei avea cheltuieri de peste 1.500.000 de ruble pe lună. 1.500.000? S-a mirat nașul. Eu câștig atât într-un an. Ce le mai lipsea? Ei. Ce le lipsește tuturor? A răspuns abonatul, apoi a citat pe Pușkin. Nu vreau să fiu o împărăteasă liberă. Vreau să fiu stăpâna mării. Octombrie 2017, martie 2018. Întoarcerea. După căderea nereușită a închisei care dorea să o omoare pe Anastasia, pentru aceasta a început o viață liniștită și calmă. Se trezea la ora de ridicare, mânca împreună cu toți, apoi mergea la muncă în atelierul de croitorie, unde a învățat să folosească mașina de cusut și până la prânz coasea cearceafuri și prosoape. Apoi era prânzul, o mică odihnă și a doua parte a zilei de muncă, după care urma cina și puțin timp liber. La ora de stingere, Anastasia se ducea la culcare. Nimeni nu i-a mai făcut vreo pretenție, așa că 2 luni au trecut neobservate. Apoi Kiril i-a spus că cazul ei a fost trimis în instanță. Și în curând va urma o sentință de achitare. Bucuria Anastasiei nu avea margini, iar împreună cu ea se bucurau și toți locatarii camerei. Căci fiecare închis în suflet spera la minunea ei, a cărei manifestare o văzuse la acea fetiță. În mijlocul lunii decembrie, în colonie a venit o hotărâre de eliberare a Anastasiei Vladimirovnei Andrivskaya din cauza ridicării complete a tuturor acuzațiilor. În bucurie, a convins-o pe Kiril să-i aducă bunătăți, pentru a-și răsplăti colegele de cameră, exprimându-le astfel recunoștința pentru sprijin și apărare. În sfârșit, a sosit ziua mult așteptată, iar, despărțindu-se de toți, inclusiv de naș, Anastasia știa deja despre rolul său în eliberarea ei. A ieșit pe porțile instituției corecționale, unde o aștepta deja Kiril, așezat în mașină. Unde mergi acum? A întrebat-o doctorul. Deocamdată vreau să merg la Leonida Vasilievna. Ea a fost singura care m-a sprijinit la proces. Ei bine, Moscova nu e departe. Te duc acolo. Apoi, Kira, Anastasia și-a plecat capul. Înțeleg că probabil nu mă vei ierta niciodată. Anastasia. Kiril, cu grijă, a prins bărbia femeii cu palma lui, întorcându-i fața spre el. Nu am de ce să te iert. La acel moment, Anton era obiectiv mai bun decât mine. Iar tu nu aveai experiență în relații serioase. De aceea te-ai încurcat. Nu înțelegi, în ochii Anastasiei au apărut lacrimi. Te-am părăsit, deși intenționam să mă căsătoresc cu tine. Te-am trădat, iar tu ai făcut imposibilul pentru mine. Anastasia, a zâmbit Poliakov. Acum nu te gândi la asta. Te voi duce la soacra, te vei odihni la ea, îți vei reveni. Apoi vei merge la părinți, iar apoi vom vorbi despre tot. Bine. Bine-i printre lacrimi. Anastasia a zâmbit și până la Moscova au stat tăcuți. Când au intrat în Moscova, Anastasia a început să prindă viață. Îi dădea lui Kiril sfaturi despre unde să vireze și unde să meargă drept. Așa că în curând s-au parcat lângă o casă frumoasă, dar nu foarte mare. Coboară, a ordonat Anastasia, văzând că Kiril nu se pregătește să iasă. Anastasia, a ridicat din umeri băiatul. Ce să fac acolo? Glumești. Pe fața tinerei femei a apărut o expresie surprinsă. Datorită ție s-a dovedit că eu nu l-am omorât pe Anton. Datorită ție au găsit adevărații ucigași. Datorită ție nu au omorât-o pe Leonida Vasilievna. Și tu întret ce să faci acolo? Coboară. Hai! Mormăind ceva sub nas, băiatul a deschis totuși ușa și a pășit afară din mașina uzată Oaze Patriot. Apoi s-a apropiat de Anastasia, care, luându-le de mână, a deschis cu încredere poarta și a pășit pe teritoriul casei. În acel moment,
Din ușile casei a ieșit o femeie, în care Anastasia a recunoscut cu greu pe soacra ei. Atât de mult s-a îmbătrânit și s-a ofilit. Leonida Vasilievna. Anastasia a alergat spre femeie și, îmbrățișând-o, a început să plângă. Și aceasta a început să plângă și ea. Kiril, stând lângă poartă, a închis-o și s-a apropiat de cele două femei plângând. Prima dată în viața lui, plină de diverse evenimente, s-a aflat într-o situație în care nu știa cum să se comporte. În cele din urmă, după aproximativ 5 minute, fluxul de lacrimi s-a redus, hohotele s-au oprit, iar Anastasia a dus-o mai întâi pe soacră în casă, apoi s-a întors și l-a adus pe Kiril de mână. Până atunci, Leonida Vasilievna deja pregătise masa, pusese ceainicul și aștepta oaspeții. Ea înțelesese deja că, din moment ce Anastasia a adus în prima zi un băiat la ea acasă, acest băiat era legat de ceva extrem de important pentru ambele femei. Descalță-te, dezbracă-te și hai la bucătărie, a auzit Leonida Vasilievna comenzile Anastasiei, pe care o considera de mult ca pe o fiică, și a zâmbit. De la prima întâlnire, când Anton a adus-o pe Anastasia la ei acasă, ea i-a plăcut femeii. Avea ceva atât de viu, atât de adevărat, încât imediat a câștigat inima unei femei adulte. Leonida Vasilievna a spus: Anastasia, intrând în bucătărie. Acesta este Kiril. A arătat cu mâna spre băiat. Chiar Kiril, de la care am fugit la Anton. O, cum, fără să se aștepte, a spus femeia mai în vârstă. Nu numai atât, a continuat Anastasia. Anume el a fost medicul în acea colonie în care m-au trimis. Și tot el a inițiat toată această poveste, rezultatul căreia a fost achitarea mea și condamnarea acestor ticăloși care l-au omorât pe Toșa și pe voi aproape că v-au omorât. Leonida Vasilievna s-a ridicat de pe scaun, s-a apropiat de Anton și l-a privit îndelung în față. Acum te înțeleg, Anastasia, a spus femeia zâmbind. La prima vedere, este greu de observat și mai greu de înțeles. Dar cât de mult seamănă cu Anton. Același miez de titan în interior, aceeași disponibilitate de a merge până la capăt pentru ai săi, aceeași disponibilitate de a accepta consecințele acțiunilor sale. Un adevărat bărbat puternic și de încredere, deși la prima vedere pare cu totul altceva. Kiril stătea și se simțea stânjenit, neștiind cum să reacționeze la tot ce se întâmplă. Iar cele două femei au început să râdă deodată. Au chiar reacții identice, a zâmbit Leonida Vasilievna. Când Toșa se afla într-o situație în care toate abilitățile și posibilitățile lui nu aveau nicio valoare, el se pierdea și se simțea stânjenit exact așa. Luați loc la masă, tineri. Vom avea o discuție lungă, complicată și grea, fără de care nu se poate. Când toți s-au așezat, Leonida Vasilievna a turnat fiecăruia ceai fierbinte și a pus câte o bucată de tort delicios de la Kiev, după care s-a așternut liniștea, întreruptă doar de sunetul ușor al lingurițelor pe farfurii. Când tortul s-a terminat, toți cei așezați la masă s-au relaxat. Kiril, povestește despre tine, a cerut Leonida Vasilievna. Ce să povestesc? A ridicat din umeri băiatul. Am crescut în orfelinat lângă Kostroma, apoi am intrat la catedra militară a Institutului Medical. Am terminat cu gradul de locotenent în trupele medicale. Am făcut rezidențiatul în mai multe spitale, inclusiv Burdenko. Apoi un prieten m-a chemat pe contract în Siria. Am petrecut acolo 4 luni. Am fost rănit. După aceea, un alt prieten m-a atras în Ust-Labinsk, promițându-mi să mă angajeze la ambulanță. Și cum sunt traumatolog, munca s-a dovedit a fi exact pentru mine. Acolo am întâlnit-o pe Anastasia. Kiril s-a uitat la tânăra femeie care stătea lângă el și a zâmbit. Iar când ea a plecat, a pierdut sensul vieții și a încercat să găsească unul nou, pentru a nu cădea în beție. Și apoi un alt prieten m-a chemat în sistemul Guine, șef al blocului medical al uneia dintre coloniile de femei. M-am gândit, da, și am acceptat. Acolo viața oamenilor nu este miere, iar eu am vrut întotdeauna să ajut oamenii. Și acolo m-am întâlnit din nou cu Anastasia. Am citit dosarul ei personal, am citit decizia instanței și actul de acuzare, am înțeles că totul este o minciună și m-am conectat cu prietenii mei, care au dat curs cazului. Asta e, în general, tot. Ai fost în Siria? A întrebat Anastasia cu ochii mari. De ce nu ai povestit? Ce să povestesc? A ridicat din numeri Kiril. Eu acolo eram medic, așa că nu am participat la război. M-am ocupat de răniți și bolnavi. Apoi, din întâmplare,
Am ajuns sub un bombardament de mortiere. Acolo am fost ușor rănit, dar comisia medicală mi-a interzis întoarcerea pe front. Ei bine, așa că sunt sănătos. Toate consecințele rănirii au trecut. Am trecut comisia medicală pentru ambulanța Ivguin cu ușurință. Da, Kiril, a zâmbit Leonida Vasilievna. Știți să surprindeți. Îți amintești cum, într-un film de la începutul secolului, s-a spus nu suntem așa, viața este așa? Kiril a zâmbit și el. Eram tânăr, prost, iar acolo pe contract plăteau mai mult pe lună decât aș fi câștigat într-un an la ambulanță. Așa că am decis să câștig bani ușor. Dacă aș fi fost mai înțelept atunci, nu aș fi plecat. Căci nimeni nu va plăti astfel de bani pentru o slujbă ușoară. Pe de altă parte, a adăugat Leonida Vasilievna, totul este destin, iar noi toți nu am avut o alegere specială. În ce sens? Nu a înțeles Anastasia. Ei bine, uite, soacra s-a întors spre nuroră. Dacă nu m-aș fi căsătorit cu Vania în tinerețe, Anton nu s-ar fi născut. Iar vremurile erau groaznice, în magazine rafturile erau fie goale, fie produsele aveau prețuri atât de nerealiste încât părul se ridica în sus. Puterea în orașe și regiuni aparținea bandiților. Primarii și guvernatorii se consultau cu ei pentru toate deciziile importante. Pe străzi, de la micile bande, era o atmosferă de teroare. Nimeni nu știa dacă va reuși să ajungă în siguranță de acasă la magazin și înapoi fără peripeții. Iar Vania se simțea ca peștele în apă în toate acestea. Deși el nu s-a implicat niciodată în criminalitate. Și cumva, treptat, a creat mai întâi o afacere solidă, apoi a început să o extindă mai întâi în regiune, apoi în jumătate din Rusia, iar aproape toată afacerea era legală. Cumva a știut să se înțeleagă cu cei care aveau greutate pe teren. Așa că ei nu l-au deranjat. Apoi s-a născut Anton. M-am dedicat complet fiului meu. Iar soțul se zbătea între familie și muncă. De fapt, acesta din urmă îi acorda mult mai multă atenție. Dar eu eram deja destul de înțeleaptă pentru a înțelege că, dacă el nu va mai avea aceeași atitudine față de muncă, mai întâi ne vom pierde condițiile confortabile de viață, iar apoi, cel mai probabil, vom dispărea pur și simplu. În ce sens? A întrebat Anastasia speriată. În sensul că, a răspuns în locul Leonidei Vasilievna Kiril, că într-o zi ar fi ieșit din casă și nu s-ar mai fi întors. Și poate, după 30 de ani, un ciupercar rătăcit le-ar fi găsit oasele în pădure. Exact, a dat din cap femeia. De aceea nu l-am invidiat niciodată pe muncă. Am văzut ce se întâmplă dacă soția unui om de afaceri serios începe să-i facă probleme cu dorințele ei. În cel mai bun caz, o astfel de prostie ajunge repede pe stradă, iar locul ei este ocupat de o altă frumoasă. Iar în cel mai rău caz, se întâmplă așa cum a spus Kiril. Doar că uneori întreaga familie dispare, inclusiv soțul, care a permis toate acestea. Iar afacerea este apoi împărțită în bucăți de parteneri, rude și pur și simplu oameni buni. Ce groază! S-a cutremurat Anastasia. Apoi, cumva, s-a trezit. Dar unchiul lui Anton împreună cu verișorul au vrut să facă exact așa. Mai întâi l-au omorât pe tatăl său printr-un accident, apoi pe el l-au otrăvit, pe mine m-au trimis în închisoare, iar pe voi aproape că v-au omorât. Așa este cruda realitatea vieții în afacerile rusești. Poate că nu doar în cele rusești, a ridicat din umeri Leonida Vasilievna. De aceea nu vreau să mă implic în acest mocirlă. Dar ce se va întâmpla cu moștenirea? A întrebat băiatul. Soțul meu avea un partener. Un partener foarte de încredere. După ce s-a gândit puțin, a răspuns femeia, care mi-a propus deja să-mi transfere toate activele în administrarea lui și să rămân doar acționar. Și asta mă mulțumește complet. Căci eu nu înțeleg nimic în afaceri și nu vreau să mă implic în ea, pentru că înțeleg că eu și Anastasia am scăpat ușor. Iar acolo este un astfel de rechin încât nu doar că nu-l poți mânca, nu poți nici măcar să-l muști, el îi va sfâșia pe oricine. Poate că așa este mai bine, a dat din cap Kiril. Prietenii mei m-au chemat și pe mine să devin partener în afaceri. Dar m-am uitat la modul în care trăiesc și câștigă, între noi fie vorba, absolut legal. După care am înțeles că nu aș putea face asta. Vreau să ajut oamenii, nu să-i jefuiesc ca pe niște lămâi. Probabil de aceea încă mă plimb cu UAZ-ul meu vechi, nu cu mașini de lux. Dar mai bine să merg cu o astfel de rablă decât să-mi distrug sufletul. Așa, dragilor,
a concluzionat Leonida Vasilievna discuția. Se apropie seara, este deja prea târziu să plecați undeva, așa că vă voi pregăti camere, veți dormi la mine. Așa va fi mai liniștitor pentru mine și pentru voi. Iar mâine am planuri serioase pentru amândoi. Ce planuri? A întins urechile Anastasia, iar Kiril a zâmbit doar înțelegător. Iar mâine, cu o minte odihnită, veți afla totul. Anul 2008. Martie. Trecut și prezent. Partea 1. Când Kiril avea 10 ani, se considera cel mai nefericit om din lume. Nu avea părinți, iar cine erau ei, nu se știa. Trăia într-un orfelinat, unde era nevoit să se apere constant de cei care voiau să profite de el. Nu avea perspective. Apoi, în orfelinatul lor au apărut 2 foști militari. Unul era profesor de educație fizică, celălalt medic. Profesorul de educație fizică era mic de statură, dar foarte bine făcut, cu umeri surprinzător de largi pentru înălțimea lui și cu o mare cap rotund, acoperit cu o imensă chelie, pe margine având o fâșie subțire de păr. Medicii erau înalți și incredibil de slat. Totuși, palmele lui erau aproape de 2 ori mai mari decât cele ale unui adult obișnuit. Profesorul de educație fizică a înființat în orfelinat o secție de arte marțiale, unde se putea înscrie oricine dorea. Dar în interiorul secției a stabilit reguli stricte, 2 dintre ele rămânând în mintea băiatului pentru toată viața. Nu trebuie să-i jignești pe cei slat și trebuie să te ții de-ai tăi până la capăt, indiferent de consecințe. Deși nu a luptat direct împotriva violenței asupra copiilor, nivelul acestui fenomen negativ a scăzut rapid. Căci toți cei mai activi huligani au căzut sub influența lui și și-au schimbat valorile de viață. Kiril s-a înscris în această secție pentru a învăța să se apere mai bine. La 17 ani, 5 absolvenți ai acestui orfelinat au reușit să obțină locuri premiate în diverse competiții de arte marțiale mixte, printre care s-a numărat și Kiril. Numai puțin influent a fost și medic, care se comporta cu toți la fel și cu o dragoste paternă, fără a împărți oamenii după sex sau vârstă. Acești 2 au format viziunea lui asupra lumii și au determinat calea de viață ulterioară. La îndemnul ambilor militari, Kiril și-a schimbat atitudinea față de studii și a început chiar să se bucure de studierea de noi informații la ore. Iar natura sau părinții l-au dotat cu o memorie și o capacitate de a gândi logic din belșug. Așa că a terminat școala cu medalie de aur, iar apoi, la îndemnul doctorului, cum îl numeau toți în orfelinat, a intrat la Universitatea Sechenov, pe care a reușit să o termine și cu diplomă roșie. După aceea a urmat un rezidențiat de 4 ani în Spitalul Burdenko și acea călătorie mult dorită pentru câștiguri ușoare în Siria. După campania din Siria, Kiril a avut de ales unde să meargă. L-au chemat înapoi la Burdenko, l-au chemat la Skif, l-au chemat chiar și la Spitalul Central al MCS. Dar toate acestea nu erau ceea ce căuta. Vrea să ajute pe cei cărora nimeni nu le oferă asistență medicală normală. Așa că a ajuns în Ust-Labinsk, la stația de ambulanță, unde lipsea cu disperare atât medici, cât și asistenți. Câștigurile din Siria au fost suficiente pentru a cumpăra un UAZ Patriot de 3 ani, până la un apartament cu o cameră într-un bloc de 5 etaje din Brejnev. Apoi a întâlnit-o pe Anastasia, iar viața lui s-a schimbat din nou. Această fetiță aparent obișnuită a reușit să devină acel centru de atracție care i-a păstrat sufletul zbuciumat de la destrămare. Kiril a văzut câtă durere și suferință există într-un Ust-Labinsk și a înțeles că, la nivelul țării, situația era pur și simplu catastrofală. Dar nu putea influența asupra ei, motiv pentru care se simțea mereu rău. Odată cu apariția Anastasiei, s-a liniștit cumva și a realizat că nimeni nu poate ajuta pe toți. Așa că trebuie să ajute doar pe cei pe care poate. Apoi Anastasia a plecat. Kiril înțelegea că o tânără frumoasă, iar Anastasia avea doar 23 de ani, crede în povești frumoase despre cavaleri care salvează prințese frumoase de dragoni răi și creează pentru frumusețile lor o viață frumoasă. Ceea ce el, în principiu, nu putea să-i ofere. Poate că lucrând la Burdenko, ar fi putut să corespundă parțial visurilor ei. Dar cu cât câștigi mai mult, cu atât vrei mai mult. Așa că spera că ea va rămâne cu el, dar era pregătit pentru plecarea ei. Totuși, când Anastasia a plecat la Anton, Kiril a realizat brusc că nu era pregătit pentru un astfel de rezultat. A fost o lovitură prea mare pentru el. Băiatul s-a abținut cu un efort monstruos de voință să nu cadă în beție, dedicând alcoolului doar câteva zile. După care a apărut întrebarea ce să facă mai departe. Nu mai voia să rămână în Ust-Labinsk,
Prea multe lucruri din acest oraș îi aminteau de dragostea pierdută. Dar nu știa unde să găsească un nou centru de atracție și un nou sens al vieții. L-a salvat un coleg de serviciu din compania siriană, care era acolo avocat militar, Constantin Hloponin, cu un apel amuzant: Râcnet. S-a dovedit că Constantin a ajuns cumva într-una dintre coloniile de femei în calitate de naș. Și în această închisoare era urgent nevoie de un medic competent, care să poată ajuta deținutelor și personalului în condiții de deficit total de echipamente și medicamente. Gândindu-se că condițiile erau parcă create special pentru el, Kiril a acceptat imediat. La îndemnul lui Râcnet, a trecut cu ușurință toate verificările necesare și în curând a plecat la Vladimir, închiriind apartamentul său unui dintre medicii de ambulanță, aproape gratuit, doar ca acesta să aibă grijă de el, să plătească utilitățile și să mențină ordinea. Apoi a apărut Anastasia. Kiril la început nu a recunoscut-o pe iubita sa îndeținută acoperită de vânătăi. Dar doar luând în mână dosarul ei personal, a înțeles totul. Și ea l-a recunoscut și pe el. Apoi a citit decizia instanței și actul de acuzare, iar chiar și lui, un om îndepărtat de drept, i-au apărut multe întrebări. Erau prea multe neconcordanțe acolo. Și atunci s-a dus la Râcnet, căci acesta era, cum se spune, un avocat de la Dumnezeu, chiar dacă era militar. Și anume la îndemnul lui Râcnet s-au conectat cu un alt participant la epopeea siriană. Bărbosul, pe atunci încă major FSB, îndeplinea o misiune, dar se intersecta adesea cu Kiril și Constantin Hloponin. Și de câteva ori au căzut chiar împreună într-o ambuscadă. Dar ce să spun, Iacov, cu numele amuzant Ceaina Munte, știa și îi plăcea să lupte. Așa că ambuscadele erau distruse rapid, iar răniții rămași erau tratați de Kiril Sergivic Poliakov. Când Iacov s-a apucat de treabă și în decurs de 2 luni a desfășurat întreaga rețea de evenimente, Kiril a realizat că și-a subestimat foarte mult prietenul. Acesta știa nu doar să lupte, ci și să gândească. Deci, cum spunea Iacov, vremea dublurilor s-a încheiat încă din vremurile Greciei antice. Iar acum, principalul armament al unui războinic este rațiunea sa. Și iată, în sfârșit, mult așteptata sentință de achitare. Anastasia este liberă. Dar ce să facă el? Kiril se afla într-o situație pentru care viața nu-l pregătise. Lângă el se afla femeia pe care o iubea mai mult decât viața. Dar cum să o recâștige? Nici nu-și imagina. Așa că toată noaptea pe care au petrecut-o în casa Leonidei Vasilievna, nu a dormit. A stat și s-a frământat, dar nu a reușit să găsească nimic inteligent. Iar dimineața s-a întâmplat ceea ce i-a schimbat din nou viața și i-a adus speranța. Prin somnul care îl cuprinsese pe Kiril dimineața, el auzea cum cineva umblă prin casă, făcând zgomot cu vasele și făcând tot felul de lucruri. Dar totul părea cumva binevoitor, ca acasă. Așa că nu s-a trezit. Curând, cineva a bătut la ușa lui. Da, mă ridic, a răspuns tânărul, smulgându-se din ghearele somnului. Când ușa s-a deschis, a intrat o femeie mare, aproape gigantică și puternică, de vreo 40 de ani, care cu o voce groasă și puternică a anunțat că Leonida Vasilievna îl așteaptă în camera ei pentru o discuție. Kiril a dat din cap, s-a îmbrăcat, a vizitat toaleta și baia, după care Valchiria l-a dus la ușile închise ale biroului și, bătând în ele, a deschis și l-a împins pe tânăr înăuntru. Kiril, intră, a zâmbit Leonida Vasilievna, care astăzi arăta mult mai bine decât ieri. Bună dimineața, a salutat Kiril. Bună, a zâmbit femeia. Și, sper, va deveni și mai bună. Kiril a zâmbit doar, așteptând continuarea. Leonida Vasilievna s-a ridicat de la masă și s-a apropiat de fereastră. A deschis o fereastră, după care aerul proaspăt și revigorant de dimineață a pătruns în cameră. Încă o mai iubești pe Anastasia? A întrebat femeia fără să se îndepărteze de fereastră. Kiril a tresărit la această întrebare, a tăcut o minută și a răspuns. O iubesc. Vreau. Leonida Vasilievna s-a întors la masă și l-a privit direct în ochi pe tânăr. Să te căsătorești cu ea. Și cât mai repede. Kiril a dat din cap, ca și cum ar fi încercat să se trezească. Văd că o iubești, și ea te iubește și pe tine, așa cum l-a iubit pe fiul meu. Și-ți mai spun, văd în toate acestea o mână a soartei, care mi-a luat soțul și un fiu, apoi mi-a dat, deși adoptat, o fiică și încă un fiu. Scuză-mă că-ți spun toate acestea direct, a zâmbit Leonida Vasilievna. Ești un băiat matur, știi cum e viața,
De aceea ai lăsat-o pe Anastasia atunci cu Anton, deși ai fi putut încerca să lupți pentru ea. Și eu am iubit-o atunci. A dat din umeri Kiril. Dacă ea a făcut o astfel de alegere, atunci ea știe mai bine, iar eu am respectat acea alegere. Despre asta vorbesc. A dat din cap femeia. Atunci ai înțeles ceea ce mulți bărbați înțeleg doar după divorț. Nu poți reține o femeie. Poți fie să corespunzi așteptărilor ei și atunci ea va rămâne de bunăvoie, fie nu, atunci va căuta pe cineva care corespunde. La acel moment, Anastasia pur și simplu s-a încurcat, iar imaginea frumoasă pe care și-a creat-o din coperțile revistelor glossy a confundat-o cu viața reală. De aceea, tu nu corespundeai așteptărilor ei. Dar Anton se potrivea perfect. Dar a trecut timpul, viața, împreună cu pielea, i-a smuls ochelarii roz. A făcut-o să vadă realitatea adevărată, iar apoi așa s-au schimbat și așteptările ei. Și îți spun sincer, nu sunt sigură că Anton ar fi putut să facă ceea ce ai făcut tu. Ivan, tatăl lui, ar fi putut. Dar Toșa nu este Ivan, Toșa este doar fiul lui, care a moștenit de la tatăl său multe lucruri bune, dar nu a devenit el. Probabil că este chiar bine. Totuși, Ivan era un tipic om de afaceri din anii 90, iar Anton era un om de afaceri dintr-o nouă generație, fără brutalitatea necesară și fără legăturile corespunzătoare. Ați spus singură că sunt un băiat matur, a răspuns Kiril. Așa că voi întreba direct. De ce aveți nevoie de asta? Înțelegi, Kiri. Leonida Vasilievna s-a apropiat din nou de fereastră. Ești foarte asemănător cu fiul meu, atât fizic, cât și în general. Doar că ați crescut în condiții diferite. Și văd că o iubești pe Anastasia. Și văd că Anastasia se zbate între voi. Ea l-a iubit pe Anton. Dar te-a iubit și te iubește și acum pe tine. Și în lunile în care a fost căsătorită cu fiul meu, a reușit să devină pentru mine ca o rudă. De aceea vreau ca ea să fie căsătorită cu un om în care am încredere. Și de unde știți că nu v-am mințit? A întrebat brusc Kiril, la care femeia a zâmbit doar. Și, luând de pe masă câteva foi de hârtie legate cu agrafe, i le-a întins. Acestea mi le-au trimis astăzi dimineață niște cunoscuți buni, care ți-au studiat biografia peste noapte. Acolo este chiar și ceea ce este ascuns de toți. De exemplu, scrierea despre pedeapsa acelei nenorocite care a încercat să o omoare pe Anastasia în colonie. Auzi aceste cuvinte, Kiril s-a făcut posomorât. Nu te îngrijora, aceste informații de la mine și de la aci oameni nu vor ajunge nicăieri. Și cu acea nenorocită totul este mai mult sau mai puțin în regulă. Măduva spinării s-a dovedit a fi întreagă. Cum ar fi ciudat? Câțiva profesori de la Sclif și Burdenco deja fac cercuri în jurul ei, promițând tratament gratuit, reabilitare gratuită, doar să le permită să studieze acest fenomen. Dar și fata a fost de acord, desigur, așa că deja o pregătesc pentru operație. Și, de altfel, conform spuselor unuia dintre acești profesori, tocmai nivelul înalt de acordare a primului ajutor a dus la faptul că măduva spinării a supraviețuit și nu s-a rupt în timpul transportului. Kiril a închis ochii pentru o minută, amintindu-și acele evenimente. Apoi s-a scuturat și a privit din nou femeia. Dar ce pot să-i ofer? Eu am fost un medic sărăcăcios și așa am rămas. Asta nu se va schimba probabil niciodată. Nu voi merge în afaceri. Nici în clinici solide. Rămâne ambulanța sau vreo mică spital de cartier, unde nu sunt nici măcar medici buni, dar mite specialiști. Ah, Kirișa! A zâmbit trist Leonida Vasilievna. Te-am lăudat prea devreme. Ești încă blocat undeva în copilărie. I-ai dat speranță, ai susținut-o, nu te-ai întors de la ea, ai respectat opinia ei. Și asta, crede-mă, pentru orice femeie, dacă nu este un amestec de găină cu creveți, este mult mai important decât orice altceva. Chiar dacă este așa, a dat din numeri tânărul, ce pot să-i ofer cu salariul meu de 25.000 de ruble? Are nevoie de un om înstărit. Ea merită o viață normală, nu această supraviețuire. Dar despre asta vom vorbi mai târziu. Între timp, spune-mi, când ai luptat în Siria, cum se tratau cu faptul că cineva îți salvează viața? Leonida Vasilievna, zâmbind, se uita la Kiril, iar tânărul a decis să-i răspundă sincer. Ca de obicei. Viață pentru viață. Cineva mi-a salvat viața. Înseamnă că îi datorez o viață. Iar cum îmi voi plăti datoria, este doar treaba mea. Deci, dacă el va cere ajutor,
sau chiar dacă va avea nevoie de ajutor, iar eu voi avea posibilitatea să ajut, o voi face. Ivan al meu a trăit după același principiu, pe care l-am preluat de la el. Așa că acum vă datorez amândurora o viață. În ce sens? Leonida Vasilievna. Nu a înțeles Kiril. Ce ești? Ca un copil. Femeia s-a uitat la el ca la un copil neștiutor. Să-ți amintesc ce m-a așteptat, dacă nu ridicam acea furtună cu Anastasia, care l-a luat pe fratele soțului meu cu fiul său. M-ar fi îngropat deja. Spune-mi, nu-i așa? Ei bine, Kiril a dat din umeri și s-a gândit. Era o parte de adevăr în cuvintele soacrei Anastasiei. Dacă nu suna atunci la RYCH, probabil că rudele defunctului om de afaceri ar fi ucis-o pe femeie pentru a deveni moștenitori unici. Și faptul că nu știau despre testamentul ei nu schimbă nimic. De ce taci? A întrebat cu ironie Leonida Vasilievna. Aș ști la fel de bine ca mine răspunsul la această întrebare. Sunt de acord, a dat din cap tânărul. Așa că e bine. Tonul femeii a devenit brusc maxim de serios. De aceea te rog să nu mă împiedici să fac ceea ce consider că este corect. Datoria vieții nu va fi stinsă, dar totuși. Martie 2008. Septembrie 2020. Trecutul și prezentul. Partea a doua. Cuvintele Leonidei Vasilievna l-au tensionat pe Kiril. El a înțeles deja că ea vrea să facă ceva care, într-un fel sau altul, îi va schimba viața. De fapt, în direcția unui nivel mai înalt. Dar dacă îi vor plăcea aceste schimbări, tânărul nu știa încă. Ai un vis? A întrebat brusc femeia, aruncând o privire colaterală asupra tânărului. Sincer? Sincer. A dat din cap Leonida Vasilievna. Un vis adevărat. Unul pentru care merită să trăiești, dar a cărui realizare este aproape imposibilă. Am. Tânărul s-a apropiat de fereastră și, privind la mizeria de pe stradă, care a transformat zăpada într-o pastă murdară, a început să vorbească. Întotdeauna am vrut să ajut oamenii, în primul rând pe cei care au dificultăți în a obține ajutor de la stat sau de la altcineva. De aceea am plecat de la Burdenko și am mers la ambulanță în Ust-Labinsk. Și dacă vorbim despre un vis cu adevărat, pentru realizarea căruia nu voi avea niciodată oportunități, dar ce aș dori din toată inima? Aș dori să înființez o rețea de centre de ajutor pentru persoanele fără adăpost și pentru cei care se află în situații dificile. Da, înțeleg, ideea nu este nouă, mai ales că există deja multe fonduri care fac același lucru, dar totuși. Cât timp am locuit în Ust-Labinsk, am văzut nivelul asistenței medicale. Nu sunt doar medici buni, ci pur și simplu nu sunt deloc. Personalul medical mediu, de asemenea, lipsește. Toți cei mai talentați și pricepuți pleacă în sectorul privat, iar cei care au rămas sunt atât de epuizați de viața lor, încât nu se înțelege cum tratează pe cineva. Dar, se pare, aceasta este o vocație, pentru că, mai mult sau mai puțin, reușesc. Așa că vreau ca oamenii din astfel de orașe mici să poată primi măcar asistență medicală de un nivel normal. O idee bună, a dat din cap Leonida Vasilievna. Chiar aș spune, un vis demn. Ce confirmă din nou că nu m-am înșelat în tine. Da. A ridicat degetul arătător în sus și l-a privit pe tânăr cu seriozitate. Mai întâi te căsătorești cu Anastasia. Și, având în vedere că ești din orfelinat, cred că nu te deranjează dacă eu voi fi mama adoptivă. Kiril s-a uitat la femeie, iar din colțul ochiului i-a curs o lacrimă. Când oamenii se ajutau unii pe alții în război, era clar că acolo, pur și simplu, nu puteai supraviețui fără asta. Dar cum să te raportezi la un om practic străin? Așa au acționat doar doi în amintirea lui, profesorul de educație fizică și doctorul. Mulțumesc, Leonida Vasilievna. Kiril se uita la femeie fără să clipească. Pentru mine va fi o onoare. Ei bine, și bine. Femeia a zâmbit. Nu te îngrijora pentru Anastasia. Văd cum se uită la tine. Se uita la Toșa la fel, dar Anton nu mai este, iar tu ești. Cred că v-ați fi împrietenit cu Anton, atât de mult încât el ți-ar fi lăsat soția lui. Chiar nu știu ce să spun, a suspinat Anton. Și nu trebuie să spui nimic, a râs ușor Leonida Vasilievna. Spune-i Anastasiei ce trebuie, ca să te audă și să te accepte. Acum hai să punem masa. Vica a pregătit o grămadă de bunătăți, iar Anastasia se va trezi în curând. În 4 mâini, au pus rapid masa,
așezând pe ea câteva salate apetisante, diverse sandvișuri și tot felul de mezeluri, punând și un ceainic pe aragaz. Leonida Vasilievna a avut dreptate. După câteva minute, în bucătărie a intrat, pășind cu greu și încercând să-și deschidă ochii, Anastasia somnoroasă, ceea ce a provocat zâmbete binevoitoare din partea celor prezenți. În același timp, Anastasia era îmbrăcată într-o pijama cu rațe amuzante. Ce? A întrebat Anastasia cu o voce răgușită, ajungând la masă și așezându-se pe un scaun liber. Te-ai văzut în oglindă, drăguță? A întrebat zâmbind Leonida Vasilievna. Nu, a dat din cap Anastasia. Aici mirosea atât de bine, că am venit imediat. Atunci ridică-te. Vocea soacrei a devenit mai severă. Du-te în baie, spală-ți fața, perie-ți dinții, apoi îmbracă ceva care să nu fie atât de amuzant și vino să mănânci. Sunteți răi, a murmurat Anastasia. O să plec de la voi. Aceste cuvinte au provocat râsete în grup. Iar tânăra femeie, care se făcuse puțin supărată, s-a dus în baie. Totuși, s-a descurcat destul de repede, iar după 10 minute se afla în bucătărie îmbrăcată într-un halat de casă. Ce nu este în regulă din nou? A întrebat Anastasia, văzând privirea miustrătoare a Leonidei Vasilievna. Halatul, a spus aceasta printre dinți. Și ce? Kiril m-a văzut atât în halat, cât și fără halat în toate detaliile. Am trăit împreună. Și mie mi-este comod în halat. Oh, ce nepricepută! A oftat doar Leonida Vasilievna, iar Anastasia a dat doar din umeri. Dar pe fața lui Kiril a apărut un zâmbet binevoitor. Datorită acestei mici dispute prietenești, el a simțit brusc că s-a întors acasă, că se află în familia lui. Și această femeie înțeleaptă, care părea un străin pentru el, a devenit la fel de apropiată ca Anastasia. Adevărul este că o percepea mai degrabă ca pe o mamă decât ca pe o soție potențială. A fost atât de puternic și neașteptat, încât fără voia lui, pe obrazii lui au început să curgă firicele subțiri de lacrimi. Ca să nu-și dezvăluie emoțiile, s-a dus la fereastră și s-a uitat la mizeria de primăvară. Leonida Vasilievna, parcă simțind importanța momentului, s-a ridicat de pe scaun și a plecat undeva în interiorul casei. Iar Anastasia s-a apropiat de tânăr din spate și l-a îmbrățișat. Iartă-mă, a șoptit ea, și nu mă lăsa. Nu voi supraviețui. Kiril s-a întors spre ea și a îmbrățișat-o și el. Anastasia! Vocea tânărului tremura. Înțeleg că este prea devreme și nu este momentul, dar căsătorește-te cu mine. În loc de răspuns, Anastasia s-a prins de el ca un clește și apoi a șoptit. Îți mulțumesc pentru tot, și mai ales pentru că ești și nu m-ai lăsat. Până când s-a întors Leonida Vasilievna, cei doi tineri își aduseseră deja emoțiile în ordine. S-au așezat la masă și așteptau să înceapă micul dejun, dar ochii lor spuneau totul. Așa că, imediat ce a intrat în bucătărie și le-a aruncat o privire fugare, Leonida Vasilievna a zâmbit. Da, Kiril nu va putea niciodată să-l înlocuiască pe Anton. Și această rană sufletească va rămâne cu ea toată viața. Dar parcă și-a regăsit din nou fiul. Iar pe Anastasia o percepea deja de mult ca pe o fiică. După micul dejun, Leonida Vasilievna l-a rugat pe Kiril să le ducă pe ele cu Anastasia într-un loc, dar unde anume a tăcut, zâmbind semnificativ. Totuși, când s-a urcat în patriotul său, zâmbetul ei s-a stins. Căci mașina era într-adevăr într-o stare nu tocmai bună. Da, mergea bine, dar pe lângă confortul inițial aproape inexistent, adăuga neplăcere o suspensie distrusă, din cauza căreia mașina sărea și tremura. Nu, a oftat Leonida Vasilievna și s-a uitat la Kiril. Așa nu se poate. Acest supertank al tău ne va scoate toate măruntaiele. Kiril nu a răspuns nimic, doar a oftat greu, recunoscând dreptatea femeii. Ce marcă de mașini preferi, dacă nu iei în considerare costul lor? L-a întrebat ea pe tânăr. Ei bine, dacă fără a lua în considerare costul, a zâmbit tânărul, atunci produsele de la fabrica de la Arzamas, Tigru și BTR 90. Iar dacă vorbim despre confort, atunci Toyota. Am avut în copilărie un vis, un Land Cruiser din anii 70, dar aceștia au fost scoși de pe producție acum vreo 10 ani, iar celelalte SUV-uri nu mai erau la fel, erau fără suflet. Și atât. A privit-o surprins pe el Leonida Vasilievna. Ei bine, s-a bâlbâit tânărul și gelandă o agent de la Mercedes. Ah, a dat din cap femeia,
Știu, Ivan le iubea și el. Spunea că sunt ca UAZ-urile, doar că făcute cu mâini directe. Atunci mergem la salonul Mercedes. Leonida Vasilievna. S-a revoltat Kiril. Taci, a spus femeia, încruntându-se jucăuș. Îți amintești cum în acel vechi desen animat? Eu sunt cu 6 luni mai mare decât tine, așa că, prin urmare, mai deșteaptă. Cuvintele femeii au provocat râsete în mașină, iar toate obiecțiile au fost anulate. Nu te îngrijora, l-a susținut Leonida Vasilievna. Patriotul tău va fi dus la un service bun, îl vor repara complet și vei merge cu el la pescuit. Apoi a fost o vizită la salonul Mercedes, unde privirea lui Kiril s-a lipit imediat de un G63 solitar de la Brabus. Frumos! A șoptit tânărul, apropiindu-se de imensul SUV. Faceți mie acest monstru! S-a auzit din spate vocea Leonidei Vasilievna, la care Kiril s-a întors ca lovit. Ce? S-a uitat surprins la el femeia. Nu sunt oameni străini, așa că îmi pot permite. Ei bine, pur și simplu nu vreau ca copiii mei să călătorească. Scuză-mă, desigur, Chirișa, dar pe caracatița care le va scoate toate măruntaiele. Iar dacă Anastasia va fi însărcinată, o vei duce și pe ea cu patriotul? În interior, noua mașină s-a dovedit a fi mult mai confortabilă decât cea veche. Da, pe drum mergea foarte lin. UAZ-ul promiteau să-l ia pe platformă reprezentanții unui service auto serios, cu care Leonida Vasilievna se cunoștea. Apoi, conform indicațiilor Leonidei Vasilievna, au ajuns la biroul notarial local. Sau poate că nu e nevoie. Deja bănuit ceva, a întrebat Kiril. E nevoie, Fiodor, e nevoie. I-a răspuns Leonida Vasilievna cu o citat din clasică. În interior, totul era frumos și cumva confortabil, ca acasă. Fără a aștepta, i-au dus la notar, care s-a dovedit a fi un bărbat de vârstă medie, cu un aspect sportiv. Așadar, aceștia sunt cumpărătorii dumneavoastră? A întrebat notarul, salutându-se. Ah, nu, Serghei Sergeevici. Nu sunt modificări? 2 părți de câte 30% la prețul de 100 de ruble fiecare? Totul este corect, fără modificări. Iată pașapoartele noastre. Leonida Vasilievna a întins notarului 3 pașapoarte, după ce a luat documentele de la Kiril și Anastasia. Semnați! Notarul a dat fiecăruia dintre cei prezenți câte un document. Dar a încercat să se revolte Kiril, dar Leonida Vasilievna s-a uitat la el atât de aspru, încât sărmanul a tăcut și a pus semnătura. Felicitări! Notarul a zâmbit. Toate acțiunile au fost împărțite și au obținut noi proprietari. După formalitatea intrării tale în moștenirea fiului, celelalte acțiuni vor fi împărțite automat conform aceluiași principiu. Pentru asta nu va fi nevoie de prezența ta. Vom face totul noi pe baza acestor contracte. Leonida Vasilievna, a început Kiril, când au ieșit afară. Dar de ce? Pentru că așa am decis, a răspuns femeia cu severitate. Nu știu cât ies dividendele pe an, dar cred că chiar din primul an vei putea să-ți realizezi visul. Și eu voi participa cu plăcere la asta. Și crede-mă, printre oamenii de afaceri, chiar și la nivelul oligarhilor, se vor găsi mulți care vor dori să investească în o astfel de afacere, chiar și fără a obține vreun beneficiu sau notorietate. Dar eu nu știu ce și cum să fac, a ridicat din numeri Kiril. Vorbeam despre un vis atunci. Nimic, a zâmbit Leonida Vasilievna. Acum suntem deja 3, așa că vom găsi o soluție. Despre ce este vorba? A întrebat Anastasia. La logodnicul tău, văzând fața rușinată a Anastasiei, Leonida Vasilievna a râs. Ei bine, lasă-te. Toți suntem apropiați, din privirile voastre este totul clar. Așa că, logodnicul tău are un vis. Să facă o structură pentru ajutorul oamenilor care se află în situații dificile. Să plătească o operație, să rezolve problema locuinței, să construiască un punct de prim ajutor într-un sat îndepărtat și așa mai departe. Dar înainte era un vis abstract, iar acum, unul real. De fapt, Anastasia s-a uitat surprins la Kiril. Chiar vrei asta? Da, a spus tânărul în șoaptă. Eu sunt cu tine, a spus și Anastasia în șoaptă. La prânz, întreaga familie s-a adunat din nou în bucătărie. Băieți, a început Leonida Vasilievna, după nuntă, unde veți locui?
Cum va decide Kiril? A dat din numere Anastasia. În Ust-Labinsk, a răspuns tânărul. Vreau să încep realizarea visului meu de acolo. Băieți, vocea Leonidei Vasilievna a devenit brusc plângătoare și cerșetoare. Luați-mă cu voi. Vă rog? Nu voi putea trăi singură aici. Nu am nimic împotrivă, a reacționat imediat Anastasia. Nici eu nu am nimic împotrivă, a zâmbit Kiril. Oricum trebuie să cumpărăm o casă, ca să ne mutăm nu doar noi, ci și părinții tăi. Așa că vom lua, sau vom construi ceva puțin mai mare. Sau 2-3 case vecine, ca să fim aproape și să nu ne înghesuim în bucătărie. Vă mulțumesc! Pe fața Leonidei Vasilievna au început să curgă lacrimi. Totuși, va trebui să o luăm și pe Vica cu soțul ei. Vica! A zâmbit și mai mult Kiril. Ar fi păcat să pierdem un astfel de bucătar. O casă potrivită pentru cuplul de nou veniți oligarhi din Ust-Labinsk nu s-a găsit. Așa că, în timp ce Kiril era ocupat cu realizarea visului său, Leonida Vasilievna a preluat procesul de construcție a viitoarei cuiburi de familie în mâinile ei, semnând un contract cu o firmă de arhitectură solidă din Moscova și cu o firmă de construcții la fel de solidă. În timp ce întreaga epopee a construcției casei se desfășura, Leonida Vasilievna s-a întâlnit cu unul dintre antreprenorii locali, care avea o rețea de cafenele și 2 restaurante mici. Așa că în ianuarie 2009 s-a căsătorit cu el. Iar la sfârșitul verii 2020, ambele femei au născut câte un copil. Anastasia și Kiril au avut o fetiță, iar Leonida Vasilievna cu Karl Fiodorovici au avut un băiețel. Totuși, aceasta este soarta, a spus Leonida Vasilievna, când ea și Anastasia se plimbau pe stradă, plimbându-și simultan copiii, care se aflau în cărucioare frumoase. Despre ce vorbești? A întrebat Anastasia. La insistența Leonidei Vasilievna, ele trecuseră de mult la tu. A ce drum a trebuit să parcurg fiecare dintre noi pentru a ne găsi jumătatea? Da, Carl nu-l va înlocui pe Vania, dar Vania nu mai este. Așa s-a întâmplat viața, iar Carl a reușit să umple golul din sufletul meu, la fel cum Kira a umplut golul din sufletul tău. Soarta, a repetat Anastasia ca un ecou. Și eu sunt recunoscătoare acestei soarte, în ciuda tuturor loviturilor și pierderilor. Am găsit omul pe care îl iubesc. Am câștigat o a doua mamă. Și Kiril, în sfârșit, a câștigat o mamă. Iar ce a fost pe drum, Anastasia a dat din numeri. Ei bine, a fost și a fost. Winnie the Pooh a fost mușcat de albine, iar Piglet a tras în el cu pușca. Așa că, probabil, suntem cele mai fericite femei din lume. Iar acum suntem și mame.